se aprind, graficele prind viață. Bine ai venit, luminile se aprind, la seara de cripto. Graficele prind viață. Luminile se Verde sau roșu, piața nu doarme, capital în mișcare și mize enorme. De la New York până la București, urmărim bani să vedem unde-i găsești. Bitcoin se mișcă, Ethereum îl urmează, Nasdaq accelerează, S&P reacționează, bursa respiră, volatilitate, cripto și acțiuni le analizăm pe toate. Aurul strălucește când frică. Lovește, petrolul ia foc, când conflictul pornește, dolarul se ridică, obligațiunile cad, VIX-ul se trezește, investitorii se retrag. Elon privește spre Marte, SpaceX schimbă jocul, de pe bursă până în orbită reaprinde focul, rachetele urcă, evaluarea crește, noi citim piața și vedem ce urmează. Când mulțimea aleargă și panica crește, noi citim piața și vedem ce urmează. Grafice și date, răbdare și viziune, din spatele mișcării găsim conexiune. Trump dă un mesaj, graficele sar, un singur cuvânt și piețele tresar. Jerome a plecat, un capitol s-a încheiat, Kevin Warsh e aici, un nou joc a început. Lichiditatea se schimbă, Wall Street așteaptă, inflația decide dacă Fed-ul mai taie rate cat sau hold, risc sau câștiga, ori sau acțiuni, ce alegem în timp. Bitcoin la suport, rezistă sau îl pierde, Nasdaq rupe maximum sau cade printre trepte, long sau short, dump sau pump, în seara asta descifrăm tot. Simte pulsul pieței, În seara asta suntem conectați, cripto, bursă și investiții. Daniel Niță, suntem live. Simte pulsul pieței, Lumini de neon peste grafice, piața se mișcă. începe povestea. Bine ai venit la seara de cripto. Wall Street, Elon, SpaceX, spre stele, Bitcoin, Ether, S&P, aur, petrol, Nasdaq. Long sau short, risk on, dump sau pump, pulsul pieței, seara de cripto. Daniel Niță, Daniel Niță. Boom. Suntem live. Oh, da, boom baby, suntem live în seara de cripto, episodul cred că e undeva la 23 din sezonul 9. Țineți cont că avem 9 sezoane de seara de cripto, adică vreo 900 sau 1000 de episoade de seara de cripto, mai mult decât tânăr și neliniștit. Vedem că imaginea nici nu e cadrată, cumva tehnologia ne face figuri, dar nu e niciun fel de problemă. Ia vezi aici cum se cadrează, mamă, s-a cadrat imediat. Și după cum vedem, e și Donald Trump prezent. O să vorbim astăzi despre ședința Fed, desigur, ședința FOMC. Sper că v-a plăcut intro-ul, a fost așa un test. Ați văzut că muzica a luat o razna la un moment dat, cred că a fost ceva de la YouTube, deoarece imediat cum am închis și-a revenit. Dar o să facem chestii de genul ăsta mai profesioniste în viitor și intro-ul ăsta o să rămână, adică intro-ul ăsta de fiecare dată o să ne arate ce se întâmplă în live-ul ăsta, adică care sunt prețurile, la ce ne uităm și care sunt perspectivele pentru live-ul în care suntem. Vă salut pe toți,
Kevin Walsh, dobânda de referință în aproximativ 13 minute. Vom intra imediat în prezentare, deci țineți-vă bine, deoarece e stufoasă, dar o să trecem repede prin ea, având în vedere că ar putea să fie prima ședință Fed în care o să avem o surpriză. E posibil, deoarece nu știm ce ne va spune Kevin Walsh, pentru că el nu face forward guidance, adică nu ne spune dinainte dacă taie, ridică dobânda sau o menține cum făcea Jerome Powell. Adică Jerome Powell fix asta făcea cu câteva zile înainte sau săptămâni, ne dă o idee. Ridică dobânda de referință, nu ridică dobânda de referință, o scade, o lasă la același nivel și piețele știau. Acum, în cazul Walsh nu o să mai fie așa și asta o să aducă volatilitate. Ați văzut piețele bursiere în corecție, Bitcoin se ține excelent, e neutru. Astăzi, după cum ați văzut, undeva pe la 63.964.000. Ați văzut ce s-a întâmplat cu piața bursieră din Coreea de Sud, Kospi, a căzut foarte puternic, undeva 40% în, cred că ultima lună, cred că a luat vreo 40% corecție foarte mult. Toți investitorii sunt panicați, plus semiconductorii și ei corectează foarte puternic. Toate companiile de semiconductori au probleme și cele de inteligență artificială. Vom discuta și despre asta. În acest live avem și raportările financiare după ce se închide piața. Vom vedea ce se întâmplă cu Meta și cu Microsoft, deoarece avem raportări financiare importante după. Discursul Kevin Walsh va fi la 21:30, de aici mai avem timp după ce vedem decizia. Decizia, după cum ați văzut, în procentaj de vreo 64%, cred că e prima dată din vreo 2020, din câte țin o minte, de când ne uităm la aceste ședințe Fed, în care nu știm dacă dobânda de referință va fi la același nivel sau va fi tăiată sau o să crească în probabilitate mai mare. Avem doar 64%, ceea ce e destul de șocant. Deci există o șansă de 30 ceva la sută pentru a vedea o urcare astăzi pe dobândă, ceea ce ar fi destul de negativ. Dar hai să începem treaba direct, deoarece nu mai avem mult și facem așa, mergem direct la prezentare. Ședința FOMC, ca de fiecare dată avem această prezentare aici. Inflația CPI plus core, o să începem imediat, îl vedem pe Kevin Walsh și întrebarea e, vedem surpriză, nu vedem surpriză. Dacă n-ați apăsat butonul de like puteți face asta, desigur puteți da live-ul ăsta și prietenilor dacă mai aveți sau celor care sunt interesați de piețele financiare, poate învață și câteva lucruri despre macro și despre economie. Hai să începem cu inflația. De ce ne uităm la asta? Să vedem dacă Walsh are această tendință de urcare de dobândă sau nu. După cum vedem aici, inflația CPI, șocant, este în scădere, da, ați auzit bine, este în scădere de la zona de, dacă facem un zoom in aici, ne uităm mai jos, mergem un pic mai jos, putem să vedem de la 4,2 la 3,5, da? Deci e în scădere după ce a urcat vreo 3 luni la rând, din martie, aprilie, mai și acum raportarea pe iunie a fost una bună. De ce? Prețul petrolului a picat de asta. Acum, dacă ne uităm la Core CPI, asta și el pică de la 2,9 la 2,6, deci și aici destul de bine, deci cumva CPI-ul este în scădere și ar da această pârghie lui Kevin Walsh și să menține dobânda de referință la același nivel. Acum diferențele dintre cele două puteți să le vedeți aici, ce exclude acest scor, corul exclude prețul volatil al mâncării și benzinei în mare parte, dar până și ăsta a scăzut, ceea ce este excelent, Fed-ul se uite mai mult la asta, da? A scăzut și cea de bază, ceea ce e bine, deci pe inflație, dacă te uiți strict, n-ar trebui să ridice dobânda de referință. Acum, desigur, conflictul dintre Iran și Statele Unite nu s-a încheiat total, după cum ați văzut, inclusiv astăzi Trump a anunțat că vrea să facă anumite atacuri asupra Iranului, deoarece și Iranul a atacat ieri o bază militară americană, deci conflictul acolo e în continuare, deci nu poți să zici că ai scăpat de el și că prețul petrolului e safe pe la $70-60, nu e, încă e peste 80. Țineți minte că l-am shortat data trecută, vă ziceam că pregătesc un short din zona de 94-100, l-am shortat, am și luat profit, s-a adăugat la profitabilitatea pe care o am pe trading de anul ăsta, am și închis poziția, ok? Bun, o să vorbim despre asta mai târziu. Șomajul, dacă ne uităm la el, ultima raportare pentru șomaj 4,3. Cumva stagnare, dar mai mult în cădere aici, de la 4,3 la 4,2, dar dacă ne uităm din februarie până în iunie, e destul de clar că e în stagnare, undeva între 4,3 și 4,2. Cam asta este stagnarea în ultimele 3-4 luni de zile. Dar arată bine. La non-farm payrolls aici, ăștia le revizuiesc, le nerevizuiesc de fiecare dată. Putem să vedem că de data asta revizuirile au fost cât de cât pozitive. Iar din martie până în iunie s-au tot adăugat locuri de muncă, de la 214.000 până la 57.000. Din nou, economia nu arată rău, adică nu este acel sentiment de recesiune în niciun caz în momentul de față în piețele financiare. Ce este
este așa pompat e zona de semiconductori care acum corectează și sperăm parte din lichiditatea aia să intre și în zona de criptomonede. Vedem că februarie e singura lună, vedem dacă le mai dregă ăștia și le mai schimbă, că mereu le schimbă, e minus 156.000, deci din februarie economia a adăugat locuri de muncă americană, ceea ce este bine. Mergem mai departe la piețele financiare, avem și aici un overview pe piețele financiare și un update. ETH este în stagnare, performanță mai bună ca BTC în luna iulie. E un semnal aici? Este, dar e unul destul de mic momentan, deoarece în luna iulie, nu știu, ETH are 20% față de Bitcoin care are mult mai puțin. Dar cumva ar putea să fie un semnal și asta ne duce cu gândul și desigur la ETH-BTC. ETH-BTC pe care noi am mai discutat și în live-urile precedente cu FOMC, dar și cele pe care le făceam aici, că ar putea fi un semnal de subsol aici pentru el, având în vedere cum arată. Și după cum se poate vedea, avem vreo lună de zile, adică câteva săptămâni bune în care această paritate a urcat. Și zic eu aici, semnal de subsol macro după 8 ani. E o posibilitate, asta n-am mai făcut all-time high de vreo 8-9 ani, de prin 2017-2018, depinde unde te uiți, adică în regiunea asta de aici și tot a încercat un subsol un pic mai macro. Pare că încearcă să-l facă în 2026 și asta ar putea duce la o performanță mai bună ETH versus Bitcoin în viitor. Eu zic că până când se decide ce se întâmplă cu Clarity Act-ul, cred că vom vedea o performanță mai bună decât de la ETH decât de la BTC. Deoarece Clarity Act-ul ajută foarte mult ETH-ul. Asta e destul de clar. Dar piața cripto cumva nu mai merge atât de aproape de macro, dar nu mai merge atât de aproape nici de piețele tradiționale. După cum se vede, Bitcoin stă niciun fel de problemă astăzi, în timp ce bursele corectează, ceea ce e bine de văzut. Vorbind de burse, de fapt, hai să mergem la BTC și apoi mergem la bursă să vedem ce se întâmplă. BTC stagnare cu potențial de subsol în următoarele luni, poate chiar și aici rămâne de văzut dacă ciclul de 4 ani se întâmplă din nou. Ai bottom în octombrie, din punctul meu de vedere poți să-l vezi mult mai devreme, adică în regiunea asta de aici și să vezi o urcare mergând spre octombrie. Cel puțin asta ar face destul de mult sens, dar range-ul ăsta ar putea să fie unul de subsol în ceea ce înseamnă Bitcoin la nivel de probabilitate. Acum vom vedea aici dacă Bitcoin mai retestează low-urile astea după FOMC, pentru că e un moment important astăzi să vedem ce se întâmplă. Bun. NDQ US 100, mergem și la burse, corecție după ce a făcut all-time high în iunie, ies banii din tech, semis, adică din semiconductori și se întâmplă o rotație, ceea ce nu era absolut deloc, era rău, dar continua mania asta pe semiconductori și pe Nasdaq, e bine cumva că mai ies și banii de aici și mai intră și în alte piețe. După cum vedem, cripto pare că stă binișor astăzi, dar și alte acțiuni, deci ai o rotație, acolo ați văzut și în intro că exista o rotație destul de interesantă. Dar după cum vedem, ăsta mai poate corecta, totuși la macro e într-un trend foarte bun, atâta timp, nu știu, cât ține 24, 25, 26 de mii, n-ai ce să-i zici, poate să corecteze mergând spre mid-terms și apoi poate să aibă din nou un raliu spre all-time high. Bun, dacă ne uităm la S&P, stagnare de vreo 3 luni după all-time high-ul din mai, totuși ok la macro. Ce ne spune asta? Că în momentul când stagnează bursa, cripto chiar stă ok, după cum se poate vedea, de aici din mai până în iulie, cripto și-a mai revenit chiar destul de bine când ăsta a stagnat. Și asta e destul de bine de văzut. Bursele corectează, stagnează, Bitcoin cumva și începe ușor să-și revină, adică o parte din lichiditate se duce și acolo. Mai avem 4 minute, nu vă panicați că ajungem imediat și pe grafice să vedem ce ne zice Warsh, dacă ne face o surpriză sau nu. Din punctul meu de vedere, nu ne va face o surpriză, va lăsa dobânda la același nivel și vom avea un pump inițial, pentru că multora le era frică că Warsh va crește dobânda, ceea ce nu cred că se va întâmpla. Bun, dacă ne uităm aici, surpriza ar putea veni în altă parte, dar discutăm după ce se dă decizia, unde cred eu că o să fie o surpriză în discurs, da? Mai avem până acolo. Bun, S&P-ul și el stă în lateral, poate să corecteze 7200, poate și 7000, nu e niciun fel de problemă pentru S&P. Ok. Indicele dolarului prinde putere aici, având în vedere că bursele corectează și incertitudinea din momentul de față. 102-104 ar putea să fie target aici după ce a spart această rezistență de la 100, adică mi se pare destul de simplu. Graficul și ETH-BTC am făcut, aurul și el la suport, cât de cât median, nu macro ar fi poate un pic mai jos unde e linia galbenă, dar median la 4000. Cred că dă un bounce de aici până în 4300 și mențin această analiză. Bun, la ce trebuie să fim atenți? Câteva întrebări aici relevante. Macro începe să crape? Asta e o întrebare interesantă din punctul meu de vedere. Nu.
Și o să vedem asta și mai târziu, dar v-am zis și până acum nu crapă și nu o să crape în 2026 după cum arată treaba. SpaceX dă topul? Nu cred, deoarece deja a început corecția pe SpaceX și oricum era normal să se întâmple. Sau corecție pe semiconductori AI. Poate să dea asta topul? Nici asta nu cred, pentru că după cum vedeți lichiditatea se mută în alte acțiuni și în alte sectoare și în alte zone, ceea ce nu e rău încă. Midterms-ul nici ăsta, dar ar putea aduce o corecție. Această corecție pe semiconductori plus midterms ar putea să aducă o corecție normală pe bursă, 7000, 7100, 7200 rămâne de văzut, ok? Bun. Rata dobânzii în viitor e foarte interesant aici pentru că pentru 2026 nu există nicio probabilitate de tăiere de dobândă, după cum vedem aici. Da? Niciun fel de probabilitate până la final de an. Mai ales există probabilitate ca la ședința din septembrie și Orș să fie întrebat să ai o urcare, ai 57% pentru ședința din septembrie, pentru că în august e pauză, să duce și Orș să ia de mână cu Jerome Powell să duc pe croazieră. Și apoi avem 43% pentru ședința din octombrie. Aici, desigur, astăzi vreo 33% șanse, nu cred că se va întâmpla, dar vom vedea, cine știe, nu știm. Adică asta e prima ședință în care chiar nu știm ce va face Kevin Warsh, ok? Bun, aici. În prima tăiere de dobândă vine, țineți-vă bine, cu o probabilitate mică de 0,1 în 2027, undeva 3,7%, ai undeva în august 2027, ok? Bun, deci pare departe, numai că știm că astea sunt doar probabilități, dacă se întâmplă ceva vor tăia rapid. Bun. Petrolul e în range-ul ăsta între 105 și 64, Trump în continuare nu termină benzina aici, în ceea ce înseamnă acest război, atâta timp cât o ține, petrolul va stagna și va sta în range-ul ăsta cel mai probabil, ulterior pierzând zona de 64, în continuare cred că e supply, China nu cumpără atât de mult petrol și de asta nici prețul nu e prea sus, ok? US 10 și US 2, revenim la asta că mai avem un minut, ok, mergem direct aici, revenim la asta, ce cred eu, pauză neutru, depinde de atitudine și de ce că vrea să facă în septembrie, depinde dacă aduce vorba de QT, asta am zis posibil PAM la 21, dacă dobânda rămâne la fel, DAM când vorbește Warsh, probabilitățile deja le știm aici, undeva la 66,3 versus 33,7, dar asta e așteptarea mea, pauză, pump inițial și apoi DAM după ce vorbește Warsh, dar vă explic imediat. Mergem pe grafic aici să vedem ce se întâmplă cu Bitcoin în timp real, mergem pe BTC-USD, pe Coinbase, deja un pic pompează și din minut în minut, din secundă în secundă vom vedea aici ce se întâmplă și dacă se întâmplă ceva relevant, vă zic, în timp real. Dacă nu ați apăsat butonul de like, o puteți face, desigur, stăm pe live-ul ăsta până mai târziu. Ia uite pump-ul, deci după cum vedem avem un pump, cel mai probabil dobânda a rămas la același nivel, pentru că asta probabil s-a întâmplat, ia să vedem, da, deci am avut dreptate în ceea ce înseamnă că lasă dobânzile neschimbate și având în vedere că piața avea un risc, nu? Era acolo un risc în ceea ce înseamnă că, domnule, poate ridică dobânda, că erau ea de la Citadel, veniseră și spuneseră, domne, că ridică dobânda de referință la ședința asta. Nu. Acum, posibil să avem disens, imediat vedem dacă există disens, ar putea să fie 1-2, vom vedea, care să zic, ok, vrem să ridicăm dobânda de referință, e o probabilitate destul de bună și vom vedea asta imediat, dar era normal, dar în momentul în care lasă dobânda la același nivel, să ai un pump de genul acesta, da, inițial. Acum vom vedea ce se întâmplă când vorbește. Eu zic că în momentul când o să vorbească o să facă dump, adică o să vedem ceva corecție. Deoarece să ne întoarcem la prezentare, deci nimic momentan decât acest pump care era așteptat, nu e un mega pump din 64 până în 64,6, adică un pump cât de cât. De obicei asta nu țin și se întorc pe la un average, undeva pe la 64,1 înainte de a vorbi Kevin Warsh, ok? Poate o să-i mai zic Jerome Powell câteodată, deoarece de-abia a plecat Jerry, deci mai... Bun, deci asta. Acum, dacă mergem să vedem ce fac și celelalte piețe financiare, ETH a pompat, dar nu mai mult ca Bitcoin, s-a dus la 1918, pe 1927 aici, imediat mergem și vedem prezentarea mai departe. Vedem ce a făcut și DXY. DXY prima dată a făcut dump aici, poate mulți participanți se așteptau la o urcare pe dobândă, ceea ce am zis că nu cred asta și inițial vom avea un pump. Acum vom vedea ce a făcut și bursa, care ar trebui să reacționeze cât de cât bine. Dacă ne uităm aici pe NDQ, da, o reacție cât de cât decentă, nu înapoi pe pozitivitate încă. Dacă mergem pe S&P,
Dacă mergem pe S&P, e bun și S&P-ul aici undeva la 7400. O chestie normală, ok? După ce dobânda de referință a rămas la același nivel. Bun. Deci, acum, ne întoarcem la această prezentare, deoarece, da, nu s-a terminat problema, am zis posibil pump la 21, după cum vedeți aici, dacă dobânda rămâne la fel și asta cred, și dump când vorbește Warsh. Acum, la dump când vorbește Warsh, desigur, sunt câteva chestii. Asta vă ziceam și în postul de pe Twitter dacă mă urmăriți. Nu cred că surpriza va veni din faptul că Warsh va ridica dobânda de referință, ci cred că surpriza va veni din faptul că fie Kevin Warsh va aduce aminte de QT, adică Quantitative Tightening, pe care l-a încetat, țineți minte, Jerome Powell înainte să plece, și el e fan. De ce e fan la Quantitative Tightening? Deoarece așa poate să stăvilească această inflație și el crede că problema mare a economiei este printatul de bani. Pe de altă parte, el crede că dobânzile trebuie să pice și o probabilitate să vedem dinamica următoare. Să vină Kevin Warsh să ne zică, ok, ne gândim la un QT, adică a face shrink la balanță, așa, la balanța Fedului, să scoatem bani din economie, dar pe de altă parte ne gândim să ducem dobânda în jos. Și acolo ar putea fi un pic negativ pentru piețe și mai ales pentru aseturile de risc dacă el zice asta. Mai e o teorie, nu știu ce să cred din ea, că în septembrie dă hint de a urca dobânda de referință. Ați văzut că era o probabilitate mare, ceea ce din nou nu cred că va face asta, ci va face probabil ca Jerome Powell, fie mor data, dar lui îi place să zică task force, știți? Datele adăugate, vedem, punem task force-ul, dacă parcă, vom vedea. Data trecută a fost destul de boring, vedem dacă de data asta e diferit, da? Bun. Deci asta ar putea muta piața și desigur întrebările despre inflație, astea clar vor avea o dinamică foarte importantă pentru ce se va întâmpla, adică atitudinea lui e de fiecare dată, nu dacă crește dobânda sau scade dobânda. Clar că dacă acum a urcat dobânda aveai un dump pentru că era destul de clar de ce aveai dump, toată lumea era o surpriză, adică nu te așteptai neapărat la asta, în probabilitate mare să se întâmple. Cred că vom vedea la un moment dat surprize de la Warsh, dar nu momentan, ok? Nu momentan, v-am explicat și cu inflația mai devreme, nu făcea sens să ridici dobânda de referință acum, ci făcea sens să aștepți. Da? Bun, dacă mergem înapoi aici, dacă mai sunt câteva chestii, la tine nu ne interesează, la grafice. Acum, la grafice, aici, am zis, ETH volatilitatea așteptată, plus 4, minus 4, un clin negativ, dar mai puțin ca la BTC, negativ după ce vorbește Warsh, v-am zis că în primă fază mă aștept la o urcare și după la o corecție, vom vedea, depinde dacă Warsh chiar vine bine, adică dacă vine pozitiv și nu zice nimic de QT, nu zice nimic de... atunci am putea vedea ETH peste 2000, cum n-ar plăcea. Oricum cred că se duce peste 2000, v-am zis, chiar dacă vine Warsh, face drege acum și corectează spre zona asta de aici de 1825-1800, tot cred că va găsi suport aici și ulterior va merge peste 2000, deoarece a bătut la ușă la 1950-1972 de vreo 3 ori, ok? Deci tot cred că probabilitatea rămâne în favoarea taurilor pentru ETH să meargă mai sus ulterior, după ce dăm la o parte FOMC-ul și vedem ce se întâmplă după. Acum la BTC volatilitate așteptată plus 4,5 minus 5, dar am zis așa, nu am convingere mare la această ședință, adică pe partea bearish, înclinația aici ulterior, ok? După un pump în regiunea asta inițial, un 60.000, 61.000, tot cred că va rezista regiunea asta în caz că Bitcoin vine aici. Bitcoin arată foarte bine din perspectiva faptului că bursele corectează, ați văzut Kospi-ul pică, de obicei Bitcoin se corela cu tot ce pica. Apare că nu se mai corelează de tare cu tot ce pică și stă destul de bine. Tot cred că și Bitcoin ulterior, după ce își va face dumbbell în range-ul ăsta, va încerca mai sus. Oricum, primul target a fost atins pentru iulie, 66-67, țineți minte. Următor ar fi undeva spre 70-72, care e posibil, dar vrem să vedem începutul lunii și vrem să vedem ce zice Warsh. Mai departe, va depinde de asta, ok? Dacă Warsh nu scoate un porumbel negru. Bun.
pe gură. S&P-ul, am zis volatilitate, aici un înclin o încredere un pic mai mare, dar nu imediat neapărat, poate după FOMC, să vedem 7234 la un moment dat în timp față de probabilitate mai mică să vezi 7571. DXY volatilitate 0,505, momentan pare că vrea să ducă mai rapid spre zona de jos, dar nu s-a terminat încă, asta e chestia. Avem aici în sfârșit un dump, era aproape de zona 200 de volatilitate negativă, vom vedea, eu cred că vorbește orice va avea un bounce. Bun, mai aveam ceva aici, că tot trecusem prin aceste analize, mai erau câteva de zis aici, da, și câteva chestii interesante. Mergem la grafice. La zona asta de grafice avem petrolul, după cum ziceam, avem US2 și US10. US2 și US10 nu ne arătau că dobânda de referință urcă. Dacă dobânda de referință era o șansă mare să urce, astea picau. N-au picat și sunt în urcare, după cum se întâmplă în momentul de față. De ce? Anticipează în continuare inflație, ok? US10, US2, vă uitați pe ele pentru că astea în momentul când ele pică, anticipează că inflația fie pică, anticipează fie că ratele urcă, dar momentan nu e cazul și astea rămân în continuare la o zonă superioară. Acum foarte interesant că ăsta e 2023-2024. Când acest US2 era peste 4,5, Bitcoin a performat foarte bine, chiar și-a pus sub solul undeva aici în 2022 și 2023-2024 aici a avut o performanță bună, chiar 2025 în range-ul ăsta. Ulterior, când US2 din nou a început să pice, am avut destul de mari probleme pe BTC și pe toată zona de criptomonede. Pot ar fi bine dacă ăsta ar urca peste 4,5, similar ca în cazurile precedente, okay? În care ar aduce ulterior o inflație, dar în primă fază ai avea o urcare și pe piața cripto în tandem. Acum, ăsta e un singur indicator, nu poți să te uiți la el să zici ok, dacă am avut aici US2-ul peste regiunea asta și Bitcoin performa bine, nu înseamnă neapărat că că pe urmă se va întâmpla la fel când va urca din nou peste 4,5. La US2, la US10 aici, la yield-ul pentru obligațiuni guvernamentale pe 10 ani, după cum se poate vedea, și ăsta e destul de sus, la fel în cazurile precedente când era în range-ul ăsta, Bitcoin performa destul de bine, 4,65. Problema e că, frate, când US10 ți ajunge pe aici, e zona roșie, că nu e degeaba zona roșie aici, pentru că înseamnă că poți să te aștepți la o volatilitate mai mare de la piețele financiare clasice, ceea ce avem, asta este clar, și urcarea VIX-ului de obicei se întâmplă în tandem. Ok, bun, ce mai era aici? Mai era ceva de această inversare între 10 și 2, de obicei aici era o regiune de recesiune, n-a fost, dar de cele mai multe ori când îți pică din nou, când îți urcă din nou peste zona asta de aici, de-abia atunci poți să zici ok, să faci caz, uite aici eram aproape, că de-aia e și semnalul ăsta roșu. Ok, când îți urcă mai sus peste 0,1, 0,2, 101, 102, atunci poți să vezi probleme, dar pare că nu ești în zona de probleme economice, că zic unii că vine, că face, că drege, zic din 2023-2022 n-a mai venit nimic. Bun. La more grafice avem ceva interesant, nu TLT-ul. TLT-ul pentru cine vrea poziționări aici mi se par decente, nu ca sfat financiar, dar dacă vrei să anticipezi o criză până în 2030, vrei să te poziționezi într-un TLT. Acum, la JPY USD, după cum vedem, nici ăsta nu-ți arată probleme mari economice, deoarece dacă te uiți aici și dăm un zoom in, da? Hai să vedem cazul 2000. Deci în 1999 ai avut o cădere din 95 până în 1997 și odată ce ăsta a făcut bounce aici, după cum se poate vedea, ai avut aici o posibilă început de recesiune după ce s-a pus minim în urcare și apoi știm foarte bine ce s-a întâmplat cumulând cu 2007-2008, că ăsta e range-ul în care destul de slabă economia și criză economică. Deci criză cu ăsta care a urcat, acum în niciun caz nu ești în zona aia, ci mai rapid și are mult sens aici, ești în zona între 1993 și 1997. Și chiar așa se tranzacționează și acțiunile, ca în zona asta de aici mai rapid. Ce-ți spune asta? Îți spune că nu e neapărat de atât de aproape topul pe inteligența artificială cât ai crede sau pe tech încă cât ai crede. Că poate să vină într-o zonă, da, în următorii ani, 1-2, e o probabilitate mai mare. Dar momentan aici pare că încă mai ai de dat. Ok?
La JPY USD în continuare paritate slabă. Acum ne uităm și la porumb. Porumbul, nu știu dacă l-am updatat, dar porumb grâu v-am mai explicat și în live-urile precedente. Pentru cine vrea un play un pic mai speculativ, cum a fost petrolul, de exemplu, sau cum au fost alte asset-uri care au crescut exponențial, gen aurul, păi ar mai fi porumbul și grâul, care ar mai putea avea mutări similare, ok? Dar astea nu au mutări exponențiale în zona superioară până când nu vezi o criză economică. Dar dacă ai răbdare, eu zic că va veni și pe grâu și pe porumb. Aici, dacă posibil, trebuie să ai ceva răbdare, la fel ca pe aur, ok? Dar e într-o regiune de analizat la nivel de poziționare aici. Bun, mergem mai departe. Am zis și rata dobânzii, am zis macro nu crapă, SpaceX-ul nu dă topul, v-am mai explicat, nu cred că dă topul, ci când se va lista Anthropic, când se vor lista alea pe inteligență artificială, atunci vom vedea OpenAI și toate cele, atunci vom vedea probabil un top mai mare bursier, deoarece alea se vor lista la niște capitalizări imense, ok? Imense. Și atunci e posibil să fii cât mai aproape de un top, ok? Pentru că se miroase. În momentul când se listează alea, capitalizările devin din ce în ce mai mari, FOMO-ul din ce în ce mai mare. Nu cred că vom avea un top bursier macro până când nu se vor lista alea în IPO. Și nu se mai listează anul ăsta, ce să vezi, se listează anul viitor, cică. Vom vedea și SpaceX și OpenAI, ok? Bun. Asta a fost prezentarea aici în ceea ce înseamnă ședința FOMC de pe 29 iulie 2026. Cam asta cred, inițial PAM și ulterior DAMP. Rămâne de văzut ce ne va zice Kevin Warsh imediat în aproximativ 15 minute la conferința de presă, dar eu cred că sunt șanse ca el să nu zică chiar atât de multe lucruri de bine, mai ales întrebat de inflație. Dar vom vedea, poate ne face o surpriză pozitivă, că de negative tot am avut parte în mandatul lui Jerome Powell. Îmi pare că reacțiile sunt un pic mai bune la aceste ședințe față de ce am văzut în trecut la Powell. 64.6 este un nivel cheie pentru Bitcoin, 64.6, 64.7. Dacă putem să-l recăpătăm suport, eu zic că ăsta din nou va tranzacționa în zona superioară. După cum vezi, așteptăm să vedem ce zice Warsh aici în materie de politică monetară. ETH BTC are o zi un pic slabă, dar dacă te uiți aici, n-arată rău, pentru că îți sparge acest trend descendent din august 2025, deci de un an de zile, da? De când a pus ETH topul, ETH USD, până în zona asta de aici ai avut trend descendent de vreun an de zile. Asta a fost trend descendent și pe dominanța BTC, a avut trend ascendent, în timp ce ăsta a avut trend descendent, dar pare că îți sparge această paritate. Dacă ați observat, mulți devin tauri în momentul de față pe ETH, unii mai devreme, posibil unii mai târziu, unii își dau seama de dinamică și ce ar putea urma pentru ETH, având în vedere că dacă te uiți și la macro, poți să-ți încerci aici un top macro, adică inclusiv dacă e 2017 până în prezent, aici o atingere, asta poate să fie un dublu subsol macro cu din nou o încercare în zona asta în următorii ani, adică la zona de all-time high, ok? Aici, clar că ETH a mai sărit un ciclu de neperformanță față de Bitcoin, a avut o performanță decentă în 2019 până în 2021, adică mai ales în materie de gain-uri pe USD, la nivel de 2021-2025, performanță mai slabă și asta se poate observa și în acest grafic. Aici a făcut all-time high și atât. Ăsta a fost all-time high-ul pe USD în ceea ce înseamnă ETH BTC, dar mă duce cu gândul că ăsta face o reacumulare mai macro și la un moment dat va performa mai bine decât BTC. Și am mai explicat de ce. Asta cred eu. Acum nu înseamnă că dețin adevărul absolut și eu îmi pun întotdeauna banii unde mi este gura, de asta am 40% ETH în portofoliu în momentul de față. Am vreo 38 par. Ultima oară când m-am uitat. De ce? Pentru că mi se pare în continuare la mintea cocoșului. Ai Bitcoin care are capitalizare de peste 1 trilion, ai ETH care are 200 de miliarde. Ai ETF-urile care din nou încep să cumpere ETH poate chiar mai bine decât Bitcoin la nivel de flow-uri și ai și mai multe lucruri care se întâmplă pentru ETH ca dinamică spre deosebire de Bitcoin. Și e mai ușor să duci un asset de la 200 de miliarde pe la 2 trilioane sau măcar 1 trilion decât să duci Bitcoin de la 1 trilion la 5, ok?
Bun, și asta ar putea să fie o dinamică interesantă, cumulată cu zona de utility care e în creștere din 2021. Nu vă mai bat la cap deoarece v-am zis teza mea pe ETH și ce cred că va urma. Acum vom vedea dacă ea dă rezultat. Eu cred că da, în probabilitate destul de bună, mai devreme sau mai târziu. Bun, hai să vedem ce se mai întâmplă aici, dacă se mai întâmplă ceva. Bun, dacă sunteți pe chat, lăsați un comentariu, deoarece îl citesc în momentul de față. Este și Melissa aici, o salutăm. I-am luat porumb, am făcut și floricele pentru live. Bună asta! Claudiu Drăghici este și el aici și salută lumea de pe chat. Daniel, ce șansă vedem BTC la 40k? Din punctul meu de vedere nu mai sunt atât de mari. Având în vedere că Bitcoin s-a pus un bottom în zona de 58.000, toată lumea era bearish acolo și pe urmă s-a întâmplat un bounce. Eu aș zice 60% rămân la ideea asta în continuare, bottom între 53 și 50 și zona de 60.000, cam aia e zona. Poate să fie chiar in, rămâne de văzut. Mai trecem de un hop acum la FOMC și mai vedem dacă mai vine vreo corecție înainte de midterms și dacă ciclul de 4 ani se mai repete sau nu. Știți teoria mea că ulterior n-ar trebui să mai repete, cel puțin pe alte asset-uri gen ETH sau altele care ar trebui să facă lucruri diferite față de Bitcoin. Și mai e, da, hopul din octombrie, unde ar trebui să fie low pentru BTC. Deci că o să fie un FOMO destul de mare dacă în octombrie Bitcoin e pe la 70-80 de mii. O să fie un FOMO destul de mare pentru că majoritatea celor din piață vor spune ok, am ratat bottom-ul și atunci vor începe să cumpere de nebun pe la zonele respective și ar trebui să ducă la o corecție după ce, nu știu, pompează la 90-100 de mii, ar putea să-ți ducă o corecție. Asta în teoria jocurilor și în teoria psihologică s-ar putea întâmpla într-o probabilitate destul de decent, ok? Iar 40% sunt în continuare șanse să vezi sub 50 de mii. Cam astea sunt probabilitățile. Știe cineva? Nici Dumnezeu, nu cred că. Bine, el poate știe, dar nu știe nimeni exact dacă vezi 40.000 sau nu și asta este destul de clar, adică să fie destul de clar. Nu știe nimeni exact, ai probabilități și te uiți la structură și te uiți pe anumiți indicatori care poate să-ți arate chestia asta. Acum vreo 2-3 live-uri am făcut o analiză mai amănunțită în ceea ce înseamnă BTC și de ce cred că suntem aproape mai rapid de un subsol decât de o continuare negativă. Bun. Mai departe, lăsați comentarii dacă sunteți pe chat pentru că le citesc în momentul de față. Daniel, s-a dat bottom prea devreme să strigi bottom, adică să ai confirmări reale în ceea ce înseamnă bottom. Știm foarte bine că și în trecut bottom și din nou făcusem noi minime. N-a fost mereu cazul, deoarece zic din octombrie încoace, nu înainte, că înainte erau numai all-time high pe Bitcoin, all-time high și chiar și pe ETH a fost all-time high, dar după octombrie zic în ceea ce înseamnă bottom-ul, nu ne grăbim, piețele financiare nu pleacă nicăieri, cu cât ETH stă mai mult în lateral, cu atât mai bine din punctul meu de vedere, deoarece vreau să ajung la un target de ETH și dacă el crește, pe urmă o să fie mai greu să ajung la targetul respectiv. Bun. Vă salut pe toți, zice Andrei aici. Bun, mai departe lăsați comentarii. AAV pe la cât îl vedem long term? AAV, din punctul meu de vedere, AAV nu e rău. Ce e poate rău pentru unii la AAV e faptul că acest grafic poate să stea în lateral mai mult decât crezi. Dacă te uiți aici cum arată graficul ăsta, da, e un grafic decent momentan, având în vedere urcarea parabolică de aici. Da, deci din 0,32 până în $620, să vedem ce urcare a avut aici. Și acum face un cooldown și se rebalansează. Dar cu ce ți amintește graficul ăsta? Desigur cu graficul aurului, care poate să stea în lateral o perioadă lungă și cred că asta o să fac. Adică o să meargă din nou aici, probabil iar corecție și o să stea până când încearcă un breakout în zona superioară. Adică nu mă aștept de la AAV să ducă la 1000 și ceva imediat, adică în 2027, dar mă aștept la un raliu la un moment dat înapoi în range-ul ăsta și apoi din nou o corecție și de-abia apoi o încercare aici în momentul în care DeFi-ul chiar prinde contur puternic și toate drumurile duc undeva până în 2030 ca DeFi-ul să vină într-o zonă de profitabilitate foarte mare cu toate aceste instituții financiare care construiesc on-chain. Okay? Și asta desigur va duce toată zona de utility în sus, de la AAVE până la Uniswap, până la ETH, până la Hyperlink, tot ar trebui să aibă performanțe foarte, foarte bune în materie de preț.
Aave nu e rău, dar mai sunt probleme la nivel de tokenomics, ca să fim destul de clar. Țin Aave în portofoliu, mi-a ținut și portofoliu bine, că a fost pe profit o lungă perioadă de timp și în continuare este, având în vedere că am pe aici, pe undeva pe aici am prețul mediu în ceea ce înseamnă Aave, nu vreau să îl vând, dar ăsta poate să fie cal de lungă durată, adică cam ceva de genul ăsta te poți aștepta de la el. Dar cred că o să facă la un moment dat un breakout masiv, dar va dura. Bun, în 2026 lumea încă speră în altcoin, sunt puțini care speră în altcoin dacă te referi la altcoin season. Eu cred în continuare că va veni, dar lumea nu va fi fericită când va veni în niciun caz, pentru că trebuie să deții asset-urile care cresc. Adică dominanța care stă aici de vreun an de zile poate să pice, da, poate să pice agresiv până în 47, poate să pice chiar și sub 39, adică e o probabilitate aici, dar mare parte din mișcare se poate duce, de exemplu, în ETH, da, se poate duce în Aave, se poate duce în Link, se poate duce doar în astea câteva, o mână de altcoin-uri care vor avea performanțe bune față de celelalte care vor fi zdrivite, similar cum a zdrivit Bitcoin. Altcoin-urile așa vor zdrivi și astea de utility, celelalte altcoin-uri, adică vor suge lichiditatea din ele și e normal să se întâmple, adică peste 90% din piața de cripto, zicem, n-are ce căuta neapărat la capitalizările, unele dintre monede la capitalizările care sunt, ok? Bun. Dar celelalte eu zic că vor duce dominanța ulterior în regiunea asta de aici, am mai făcut paralela. Cât are aurul din total? Are vreo 7% dacă e aurul cu toate piețele financiare, ponderea lui e de vreo 7-8%, nu știu, depinde la ce preț îl iei. Bitcoin are pondere de 60% din toată piața de criptomonede, okay? Deci e foarte mult, dacă mă întreb pe mine, ca pondere. De ce? Pentru că v-am mai explicat, atâta timp cât nu ai o direcție clară în ce rezolvă tehnologia blockchain sau cumva societatea nu crede în asta sau investitorii nu cred în asta, atunci mulți spun în Bitcoin. În momentul în care vii mai aproape de o utilitate reală în ceea ce înseamnă blockchain-ul și rezolvarea unei probleme reale, că mulți zic blockchain-ul e în căutarea sau cripto e în căutarea unei probleme care nu există. N-a existat o perioadă de timp, dar acum pare că există. De la întokenizări, da? De acțiuni sau asset-uri financiare sau ce vrei tu, de la stablecoin-uri, de la atacuri cibernetice și rețele care sunt sparte din mediul clasic. Aici, din nou, poate să intervină blockchain-ul, nu? Și poți să securizezi cu blockchain-ul, cu inclusiv Bitcoin, dar mai greu cu el, dar poți la asset-urile mai mari, dar la asset-urile mai mici poți securiza, de exemplu, cu ETH. Clar că va fi și un război și un moment al adevărului pentru aceste rețele de criptomonede, în momentul în care AI-ul va deveni atât de important încât poate să încerce să spargă aceste rețele de blockchain. Deja ați văzut că s-a întâmplat să încerce și pe unele le-a și spart, dar pe alea pe care nu le va sparge, îți dai seama ce se va întâmpla. Alea vor deveni foarte importante și vor securiza trilioane. Ați auzit bine? Da, vor securiza trilioane. Inclusiv Bitcoin va securiza trilioane și securizează deja. ETH securizează deja trilioane, adică tot ce se tokenizează și stablecoin-urile, 60-70% sunt pe ETH și asta va continua. Dar da, și Nvidia n-avea o relevanță atât de mare și era în căutarea unei probleme, nu? 15 ani a stat în căutarea unei probleme până când problema a venit. Plăcile de inteligență artificială nu erau nevoie atât de mult de ele, se foloseau doar în gaming și nu era o piață atât de mare încât să zici ok, Nvidia să aibă 5 trilioane capitalizare, ok? Dar după cum vezi, după o perioadă de timp a venit momentul în care Nvidia face și rezolvă o problemă reală a societății. La fel și Apple, la fel și Google, la fel și toate celelalte. Nu știi cum evoluează viitorul, dar clar că blockchain-ul va fi important. Blockchain cu AI love. N-ai cum să nu le ai pe astea împreună în viitor, da? La nivel de securitate, că vorbim de securitate. Clar că sunt probleme și în blockchain, după cum am mai zis. 5 minute până când ne vorbește Orș aici, ok? Bun. Deci altcoin season va veni, da, probabil nu veți fi fericiți dacă nu veți deține.
Dacă nu veți deține o parte dintre cele care vor urca și zic că e inevitabil, dacă nu, doar Bitcoin va supraviețui și restul toate vor muri. Desigur, dacă întreb un Bitcoin Maxi, asta îți va spune că nu există niciun fel de utility în altă zonă, dar e destul de clar că există, care place Bitcoin Maxi să creadă sau să nu creadă, există. Acum vom vedea cum se dezvoltă. Și dacă se dezvoltă, ziceam, Bitcoin n-ar trebui să aibă mai mult de 20%, ai 30% din toată piața de cripto. Da? Dacă se dezvoltă tehnologia respectivă, n-ar trebui Bitcoin ca store of value să aibă atât de mult în piață. Okay? Cel puțin asta e teoria, teza mea, am mai văzut asta, v-am explicat 1980, faceți research-ul între ce s-a întâmplat între aur și S&P 500 și companiile de tehnologie. Faceți research-ul vostru propriu. Faceți research-ul vostru propriu și despre Amazon, faceți research-ul vostru propriu și despre Netflix, faceți research-ul vostru propriu și despre Nvidia și vedeți cum se tranzacționau în trecut, pentru că noi aici am mai vorbit despre asta și am mai făcut analize în trecut pe ele și arată toate similar ca ETH de fapt acum ETH arată similar ca astea din trecut, ca Nvidia, Netflix, Amazon și toate cele la nivel de acumulare. Cât Dumnezeu va dura acest lateral și acumulare pentru ETH și e foarte complicat de spus. Depinde ce se mai întâmplă în tehnologie, în economie și în alte zone pentru a vedea acel breakout la nivel de preț. Deoarece, în continuare, cred, nu poți să ai Ethereum fără ETH, adică nu poți să ai rețeaua securizată fără monedă. Asta e important de menționat, ok? Nu mai face spam, Alex, că nu facem asta aici pe acest live. Deja, bun. ADA, ce să facă ADA? Adică ce să mai facă ADA Cardano când ETH ia tot show-ul la nivel de tokenizare și tot și mai e și Solana și mai e și uite că Bitcoin a dat tot înapoi aici. Deci pump, acum vom vedea dump cel mai probabil. Ne pregătim de conferința de presă imediat aici al lui Kevin Warsh să o vedem în vreo 3 minute. Deci chemați-vă prietenii, chemați pe toată lumea, începe conferința de presă a lui Warsh. Bun, imediat aici caut eu să vedem. O vreau pe asta, dacă cumva se aude mai încet, dați voi mai tare, nu o să vă sparg timpanul. O să punem și graficul Bitcoin ca de fiecare dată să-l vedem în timp real. Chartul Kaspa, ne putem uita și acum dacă vrei și ai plăcerea neapărat să vezi acum Kaspa. Kaspa nu e dintre cele mai rele, adică sunt și mai rele în zona de criptomonede precum alte altcoin-uri care au picat mai mult, măcar ăsta a avut un trend ascendent, dar după cum se poate observa, targetul ăsta nu l-a mai făcut de multe luni de zile, dacă să nu mai zic ani, de când era pe aici, ziceam că probabil e un top. A atins regiunea asta, dar nu pare să dea încă un semnal, chiar la 88.6 Fibonacci. Cred că va face full retrace până în un cent. Asta încă se minează, din câte știu, e cât de cât similar cum începuse Bitcoin în trecut, dar a avut o mutare parabolică de aici. Cred că suportul macro, adică de final îl va găsi între 0,025 și un cent, adică spre week-ul ăsta de aici care ar trebui închis, ok? Bun, avem un minut, vine Kevin Warsh și nu suntem pregătiți aici cu graficul BTC-USD. Dacă nu ați apăsat butonul de like, o puteți face, nimeni nu vă obligă, îmi plac live-urile astea, le fac în continuare și încerc să ajut cât pot eu și cum pot eu și apreciez dacă vreți să susțineți acest conținut și canalul. Bun. Pe Coinbase aici, nu știu dacă ștergem ce am desenat eu pe Coinbase, n-are rost, imediat vine și Warsh și ținem graficul ăsta pentru a-l pune imediat peste, bun, peste ce ne va spune Kevin Warsh imediat, vom vedea ce ne va spune, ce nu ne spune, ce ne spune, vom vedea imediat aici. Imediat începe treaba și imediat o să vă arăt și vouă. Am și graficul pregătit, deci ar trebui să fie totul ok. Aici, da, imediat. Deci dacă se aude mai încet, de obicei cei la Federal Reserve dau mai încet stream-ul, puteți voi da un pic mai tare. Bun. Avem și un bot pe chat, Nightbot, este pus de mine, deci nu vă panicați dacă vă dă mesaje pe chat, sunt oficiale linkurile. Uite-l pe Warsh, hai să vedem.
dacă mergi. Yeah. Good day. Good day. My second FOMC committee meeting as chairman has come quickly. It's probably too early to call it a streak, but our discussions again were collegial and constructive. I'm truly lucky to work with colleagues so capable and mission focused, and so determined, like I am, to sharpen the performance of the Federal Reserve. Today, as you know, our committee decided to vote by a 9-3 vote to maintain the target range for the federal funds rate at 3.5% to 3.75%. The committee is continuing its policy of making ample reserves in the banking system. The economy is showing impressive resilience. Even with recent shocks, the trends are positive and reveal solid growth. Job gains have kept pace with the workforce, and the unemployment rate has changed little. Inflation remains elevated relative to the committee's 2% goal. The committee remains resolute. You've heard this before, but we will deliver price stability. As before, the policy statement conveys just the facts. It's steering clear of forecasting, a choice we consider especially prudent at these uncertain times. Uncertainty, however, does not mean a lack of clarity. For some households, businesses, and market professionals, 5 years of high inflation have left a mistaken impression that's hard to shake, that the Fed's implicit inflation target was somehow above 2%. Let me reiterate, there is no soft inflation target. There is no soft implicit target, not on this committee's watch. There's only a target, and it's 2%. Not one Luptă of cu my inflația. FOMC colleagues is under any illusion. We have begun a new chapter, and we understand that the 5+ years of inflation above target cannot be cured in 9 weeks or by a single month of modest price decreases. This Fed will not waver. Our credibility rests on performing our duties and delivering on our responsibilities. Americans are right to expect that because our nation's prosperity depends on it. To the regulars here in the press room, today's assessment might sound familiar, yet there was nothing inertial about our discussions, our policy, or our strategy. 2 economic developments are worth highlighting. The first is a very notable change since our last meeting 42 days ago. Nominal and real yields are materially higher across the Treasury curve. In fact, some of the increases in market interest rates between FOMC meetings are among the most significant in the last Nu 2 merge mai decades, tare, dați voi mai ranking tare. around the top decile or so. But if the committee didn't change its policy rate, what happened? In the intermeeting period, market attention centered on real data and real economic developments. Prices reacted in real time to incoming information, and the reduction in forward guidance may have been a factor. Market participants are learning to play the ball, not the referee, and market prices will continue to respond in the direction and magnitude they see fit. This is, in my view, a change for the better, and we're just getting started. After all, the central bank need not always and everywhere be the center of attention. I understand the desire for rolling forecasts and commentary from this committee, but for our part, we need to observe market reaction to developments, direct and unfiltered. I want to stress, of course, that decisions by this committee matter a great deal, and where necessary and appropriate, we will not hesitate to act. A second economic development is one that I noted at the congressional oversight hearings this month, but it's worth repeating. The most striking feature of the economy is the strong growth of business investment. The surge in high-tech CapEx has been remarkable, but that does not necessarily make the Fed's role any easier. In the AI-related category of high-tech equipment and software, the most recent data shows 4-quarter growth rates
of nearly 20%. This is helping to sustain the healthy momentum of manufacturing output. More generally, CapEx is preparing the ground for future growth. Nonetheless, the precise timing and magnitude of effects on the supply side remain hard to predict. FOMC meetings produce policy decisions, but just as important is candid discussion of the big things that matter most. That too is a priority in this new chapter at the Fed. In our meeting, vigorous discussion centered on 4 questions, which I will enumerate. First, we talked a lot about the implications of the past 5 years of high inflation on the current policy conjuncture. To echo an old phrase, has the past really passed? Second, my colleagues and I considered the economic shocks of recent years, strained supply chains arising from the pandemic, military conflicts, energy supply disruptions, substantial increases in tariff rates, and yes, the surge in AI-related investment. These differ in their sources. Do they also differ in their effects on output and employment? Third, we took up the related question of price increases arising from shocks. The business CapEx boom, for example, is driving up prices of memory and logic chips and associated AI infrastructure. Do these changes indicate a broader inflationary dynamic, or do we just focus on them because they are under the bright streetlight? Finally, we discuss monetary policy tools and strategies for achieving stable prices. Nu mai vedem întrebările. If, as the Fed has long held, interest rate policy should be its primary monetary policy instrument, how much accommodation are we getting from the balance sheet? In all of this, our work is advancing at the Fed. We're asking the right questions. And in this consequential time, we know how very much depends on getting the right answers. Of course, you've all arrived with questions of your own, so let's turn to them now. Let's start with Steve. În sfârșit, let's go. Thank you for taking our questions, Mr. Chairman. You've had a couple months now, or 9 weeks, or whatever number it is, to see the markets behave in the absence of forward guidance. I'm wondering if you could tell me what message are you getting from the markets as to Ce where mesaj vede policy din ought to be piață? right now? Că vine din piața So I think bursieră. officially it's 8 weeks and 4 days, but I'm not counting. The message from markets is the message from markets. What I've really been trying to do, Steve, as I think you appreciate, your colleagues appreciate, is getting an unfiltered message from markets, getting a direct message, letting buyers and sellers meet at prices for treasuries, for the foreign exchange value of the dollar, and then trying to judge for ourselves what does that mean about our remit? How are we doing on inflation? How are we doing on employment? We're trying not to interfere with that market signal. That's part of the reason why we've been somewhat spare in our words, why we pulled back from forward guidance. So they're reacting to events, I would say, much more directly over the 42 days since we last met. This is a good thing. As I mentioned in the prepared remarks, we've seen a material tightening, not just in nominal rates, but in real rates too. And we're observing it. We're trying to stay out of that because, many of you might be interested in our reaction function. We're interested in the reaction of financial markets. I get that, Mr. Chairman, and I guess the follow-up question is, if the markets are talking to you, what do you hear them saying? And if it's real rates are higher, it would suggest that that's where the funds rate ought to go. Ăsta le-a zis că e un copil. Sorry. I'm sorry, it's your question. So interpreting markets is an imperfect business. We central bankers like market pros can think these things are overdetermined, but let me offer some speculation. First, as we said in the FOMC statement that you got at 2 o'clock, the economy output is solid. CapEx and productivity are strong. Labor markets
solid, steady. The bond market, the treasury market, it seems to be saying that as well. If I were to try to break down, disaggregate the treasury market signals, I wouldn't be able to do it perfectly. But the bond market's saying many of those same things, and that's why we're seeing a tightening both in nominals and in reals. Even while at some level we haven't done much in 42 days, the markets have done quite a bit. Claire Jones, Financial Times. You seem to have got the family fight you were after at this meeting. We saw three dissents. Could you characterize the arguments that Deci au those fost dissenters trei put forward, dissents. please, and Trei au fost tell us a little împotrivă, bit yeah. why you weren't persuaded by them at this stage? Thank you. So I guess I shouldn't give you their best arguments. I'll give you some others. So you're right. I asked for a good family fight and I got one. That's the purpose. That's the design feature. I come into this meeting, even this press conference, heartened by what I've experienced the last 2 days. Most of our discussion were on the big questions that matter to the conduct of monetary policy. We didn't sort of hide from them. We weren't scared of them. There was a lot more interaction between and among my colleagues. It was a real family fight. My view, which you've long heard, is that's the better way to get policy right. That's our North Star. So there was a lot of agreement that I heard that we have the powers, the tools, also the authority to deliver stable prices. No walking back from our responsibilities. There was a large majority support for the decision that we made in the room. But I also want to leave you, Claire, with one other impression. There was nothing inertial about that discussion. It was an active, robust discussion about what's in the full range of what we can do and might want to do in the period ahead. You characterized accurately there was a disagreement about a decision today. I would say that doesn't sort of capture the full essence of the discussion. The path to central bank heaven requires delivering on our remit. These days, that means delivering on price stability. I wouldn't measure that path in 42 days or any one particular meeting. And I came out of that meeting even more confident that this is the right team to win the battle against high inflation. How much do you think not going in July was down to the cool CPI print for June? So in 2 words, not much. Not much. I'd like to believe that the committee shares my views, which is the historic problem with data dependence is the data and the dependence. We are not relying on any one individual piece of data as cover or as an excuse or as validation. What I care about and what I think the committee cares about is trends on the data. Sure, we got some encouraging inflation data. I think at the meeting 42 days ago, I said something like 63 months of inflation above target. I didn't say 64, though the final calculation might be a close one. So we'll be watching inflation data over the period ahead, but I also don't want you to leave the misimpression that we're sort of breathlessly waiting that. I've called for a task force to revisit both the private and public data we use to make our decision making. That task force is out doing their work. I'll be checking back in with them the next couple of weeks, but I wouldn't say we overly relied on any one piece of data, including that data which surprised some a couple of weeks ago. Neil. Hi, Chairman Warsh. Thanks. Neil Orwell with Axios. Thank you for taking our questions. So the Fed funds rate is now about 75 basis points below the 2-year yield. It suggests markets think you'll have to tighten eventually, about 100 basis points below most Taylor rule estimates. You're hitting your employment mandate, inflation stays high. Why should rates not be higher today? There's a lot in there, Neil. Întrebare bună. So rates are higher today than they were 42 days ago. Markets have made decisions because we step back in part from trying to influence those. Market judgments have moved up on what nominal rates are across the Treasury curve. That doesn't mean we take them as by dictation, but we're observing them. So I think it's a mischaracterization to say that markets haven't reacted because we didn't move today. Markets are reacting in real time.
In the period ahead, we've got important decisions to make about the policy rate. Markets in the intervening period, I think, have quite a bit of decisions to make. I'll see if I can put it this way. Monetary policy matters not just by what we say or even what we do. Monetary policy matters by how it affects the real economy. And these prices that we see in financial markets is one of the many ways in which it affects the real economy. We'll be continuing to watch that market information, see how it responds to incoming events, and that can help inform our decision making when we meet in 7 or 8 weeks. How would you characterize in the family fight the last couple of days of you and the other 8 members who wanted to hold? Was that a strong conviction or was that a hair trigger close call on holding versus tightening? Well, I think the vote was 9-3. The broader discussion to my ear over the course of the last days showed a lot of agreement on the hard questions. The 4 questions I raised at the outset about what's really happening in the economy with the shocks and absent the shocks. What are our tools and our capabilities? What's the effect on prices on output? I heard a lot of commonality on the questions. Were there different leans on the answers? You bet there was. So could people come to different conclusions? Absolutely. But my own judgment is this is a period of watchful thinking, not watchful waiting. And I think the score on that vote was unanimous. Colby. Thank you, Colby Smith with the New York Times. You've mentioned that looking at the Fed's policy tools is one element of a 3-pronged strategy to address the inflation problem. So I'm curious how you view the effectiveness of those tools. If inflation is too high and not coming down, is the best remedy to raise interest rates? So that was the discussion in the last 2 days. Is that the dominant remedy? If inflation continues to be elevated through the forecast period, interest rates could well be part of that solution. But I wouldn't say it's in isolation. I tried to describe in my remarks today a point that I made to the oversight committees a couple of weeks ago. I think there was a misimpression by some in financial markets, by some households and businesses, that central bankers like me, we set a 2% inflation target, but maybe we were more tolerable of a somewhat higher inflation target. In economics, we'd call that the revealed preference. And so might it have been rational for people to think, well, their inflation target's somewhat higher. What I heard in the last 2 days, what I've heard in 8.5 weeks is no. We will deliver the 2% inflation target. That is the committee's definition of price stability. Okay, dar n-ai răspuns, So one tată. way, absent the tools that you reference, to ensure that we get there is ensure that expectations are centered around the right number. And I think we've made some progress on that. I am not suggesting we're done on that. It's worth reiterating. And ultimately, the business we're in, Colby, is performance. We are going to be judged by how we perform. Te-a întrebat simplu, And that's mă. what we intend to do. The inflation target, Ridici making clear dobânda dacă expectations is one inflația. part of it. Making sure we demonstrate we're responsible for it, we're not blaming as another. And our policy tools, like you referenced, is the third and equally consequential part. How are you factoring the fact that a large portion of the inflation overshoot is being caused by supply shocks, as it's mentioned again in the statement? Does that blunt the effectiveness of rate hikes in your view? First, on the premise of your question, it was almost as if you were listening to our discussion in the last day and a half. A lot of our focus was on trying to understand and identify underlying inflation dynamics amid shocks. We take these shocks seriously. There have been a series of them that have been hitting this economy. We're not looking through them and saying, oh, they don't matter. But we're trying to understand is to what extent are these shocks broadening in their effects, broadening in their impact on prices that are quite far removed from it. Our goal is to have growth that is broadening and inflation that is becoming more limited, more circumscribed. I'll be the first to admit the shocks make this job and this policy conjuncture a little tougher, but that's among the chief questions we've asked ourselves. And around the room, people have different views on it.
I tend to think in the coming months we're going to refine that view and have a better judgment, and we're going to have market prices trying to help inform it too. Ok, zis că ar putea să folosească o urcare de dobândă dacă e nevoie. Thank you, Mr. Asta a Chairman. zis. Edward Lawrence nimic from wow. Fox Business. I guess I want to drill down maybe a little bit. What specifically, in your mind, would be the argument then for a pause today? Întrebare So bună. I Care au wouldn't fost argumentele characterize pentru what we did pauză? as anything like a pause. I would characterize what we did as a rigorous review of the economic situation. I would characterize what we did as a review of the big hard questions, and I'd characterize it as a view of what our own homework is to try to resolve those questions in the period ahead. If you were to try to force a description that this was a pause, I would say financial market prices would take the other side of that. Păi a fost pauză, Financial tată. market Ce a fost prices dacă in nu this pauză? intermeeting period, they didn't pause. They reacted to the inflation data in one direction, strong economic growth in the other direction, and nominal and real rates went up. Did the Fed take an explicit change in its policy rate today? No, but I think that's the beginning of the story, not the end of the story. And if I could, I did want to ask, not forward guidance, but looking forward. Traditionally, a Federal Reserve chairman uses the Jackson Hole Summit as a sort of a reset of monetary policy. How do you look at the speech that you're going to make in August? I look at it like a blank piece of paper right now. I have not begun consideration with the incredible team here what would go into that document. I think you've characterized it correctly. Historically, at least from my first tour of duty at the Fed to more recent periods, it would be sort of a setting up speech more often than not of what was going to be happening in the fall. I haven't made any judgments on that, but those are judgments we'll have to come to. If I could, in the high mountain air in Jackson, Wyoming, I'd like to also frame the big questions. There is a tendency, especially with the proliferation of meetings and press conferences, to get caught up in the myopic. Did you do this by a quarter or do that? Ultimately, whether we deliver on price stability matters some, the decisions we make in 6 or 7 or 8 week periods, but they matter more. What are the big questions? What's really happening with productivity? What's really happening with demographics? What's really happening to the global economy amid the shocks? Haven't made a decision whether it's going to be a big picture speech or whether it's going to be a more traditional setup for all the action we're going to have between September and December. I will tell you one other thing that I am doing between now and Jackson Hole, which is I'm checking with those task forces. My first principle of establishing a task force is find the best subject matter experts anywhere in the world Task force, and i-a put luat them ceva. together, especially put them together with other people who might disagree with them. In the next couple weeks, I'm going to be doing a check back in. I've given them time to sort of think hard about their agenda, their debate, their schedule, and when they might be ready for prime time. I'll be doing a little bit of that checking, and that may or may not inform anything I have to say in Jackson. E greu de urmărit. Foarte Nick greu de Timber, Wall urmărit. Street Journal. Chairman Warsh, I want to follow up on Colby's question about policy transmission. You've said there's no cruel choice between stable prices and full employment. Rates bring inflation down by cooling demand. It's generally thought that can show up in the labor market. If that's not the channel you're relying on, what is? Yeah, so let me go back to first principles, Întrebare bună. Nick. Ei nu o să răspundă. I clar. don't believe that either part of our mandate is generally at war with the other part. I do not believe that price stability and full employment is an either-or proposition. There have been policymakers over the last several generations who have thought that there is a strict trade-off there. That isn't my judgment. In fact, my judgment is if and when we deliver on our remit, we're going to be satisfying both prongs. We're going to have price stability and full employment. And in fact, if you want to do the most harm to the labor markets, you would run a period of high inflation that's variable such that employers, businesses, wouldn't really know what's going on. So I think the two parts of our mandate are equally important. We have no legislative orphans here.
I've been talking mostly about price stability because we're doing pretty well collectively as a country, as policymakers on the full employment side. But we're doing considerably less well on prices. That's why we describe them as elevated, and that's what's taken most of our discussion. In terms of transmission mechanisms of monetary policy, I think different tools work through different transmission mechanisms. The interest rates work through lending channels and credit channels, maybe confidence channels and foreign exchange. The balance sheet probably works through some other channels like signaling and portfolio balance. We're keeping full abreast of all these tools in making policy. But if the suggestion is somehow we're going to be fine-tuning aggregate demand so it catches supply, that's not my mental model. I don't think we're great in the fine-tuning business. We're trying to get supply and demand in broad order, but really what we're doing as we sit here today at this press conference is I think we've got a reasonable sense of what aggregate demand looks like in this economy. We're inferring aggregate supply. We're making a judgment about what productivity is. And in some sense, there's a race between supply and demand. And the surge in business CapEx in around AI, it's making that calculation a little harder to judge, but in the period ahead, we're going to be trying to judge just that. And if I could ask, where exactly was the disagreement today? Was it about the inflation forecast, or was it something more around the risks, Unde nu s-au înțeles the azi, ăia trei, tactics? ia. Răspunde Yeah, clar. so I'm going to let the dissenters speak for themselves. The way I heard it over the last 2 days was overwhelming agreement on objectives and authority and commitment. I didn't hear anybody walking away from it. The judgments as to how best to achieve the price stability, that was probably the question that we were trying to answer. What's the best move? What's the best strategy? What's the best way to achieve it? And a second question that was asked is, when do we need to make those harder calls? When do we need to make those decisions? And like I said to one of your colleagues, I was comforted that markets in the intermeeting period weren't reacting to us, they weren't reacting to dots or to speeches. They appeared more than ever to be reacting to real-time events. So they're gauging themselves how restrictive the Treasury curve should be. And that, I think, has been a useful development. We don't endorse any particular market move, but I'd also suggest we observe them with keen interest. Iar n-a zis nimic. Janelle Marte with Dacă și-a pierdut Bloomberg. notițele. Following up on that, there was more uncertainty in the markets about what the Fed would do at Avem this același meeting. pahar. To some extent, you might think that's what you want to see. But my question is about, is there a point at which you would not want to surprise the markets if they were pricing in something with higher certainty that was opposite of what you were intending to do? What are the risks that you see associated with that? Yeah, so it's a good question. Surprise is not the objective function. Surprise is not what we're solving for. We have a clear North Star. What we're solving for is how to make the best decisions. Almost everything else should be in service to that goal. By not spoon-feeding markets, by not previewing our decisions, by not sort of giving nudges and leans, my colleagues and I have found in the intermeeting period, what we're getting is the views from a very accomplished economist. That's the internals of financial markets. Instead of just repeating or echoing what we're saying back to us, they're giving us somewhat, not perfect, their own judgment. Surprises are not the objective, but at the same time, I would say we didn't come into this meeting feeling constrained by the full range of alternatives we had in front of us. So some of your peers have continued to discuss how they think about policy decisions, and if you don't offer your reaction function or your way of thinking about it, how concerned are you that you're ceding control of the narrative? So not very concerned. That's a short answer to the question. When some people that follow the Fed say, well, we don't want your forecast, we don't want your dot, we just want your reaction function. Part of me hears what we really want is your forecast, and what we really want is your dot. In terms of reaction function, let me sort of disabuse
people of a question that may or may not be real and be out there. Any central banker, especially a central banker where the labor markets are more or less at equilibrium. Any central banker, when he or she sees underlying inflation moving higher, he or she is more inclined to tighten policy. Again, when you've achieved the other side of your mandate and you see underlying inflation falling, he's more inclined to loosen policy. That's my reaction function, and I don't suspect it will cause people to not continue to pry for more, because the truth is, for a very long time in a lot of countries, coming out of the 2008 crisis, where in crisis mode, we were purposefully providing a lot of information, trying to provide a lot of assurance, trying to tell people exactly what we're going to do, offering forward guidance with clarity as if we're tying our own hands behind our back. Well, in crisis mode, that strikes me as a very prudent policy. But in more benign conditions, it strikes me as worth revisiting. But markets and market participants and reporters have learned to devour all that information, so I take seriously that the pullback of forward guidance requires some transition. Reform isn't easy, but our general judgment is going to help us make better decisions, and in so doing, satisfy our remit. Mamă, cum a răspuns, vai, mă doare capul. Thank you. When you talk about the 2% inflation target, what measure are you relying on? Yeah, so I'll give two answers. First, let me give the proper standard answer. The Federal Reserve every January outlines a statement of purposes and strategy. And in that strategy document, which I believe was dated January of this year, it describes a measure of PCE inflation as the objective function there. I have enough of my own, so that's our number, we're sticking with it. Who knows come after next January what we might say about strategy. I suspect the task forces might have something to add. But I'll say this, some version of the Lucas critique, some version of Goodhart's law in economics should remind us that when we talk about measures of inflation or something else, and we describe those measures as being consistent with our objectives, we might make them such that they're not very good measures or very good objectives. Broadly, if you said to me standing in front of you, I abide fully by the strategy document, we're going to deliver 2% inflation and not a whisper more. But to achieve that, I'm looking at a broader set of inflation data than PCE. So without sort of fully revealing my cards, I'm trying to understand, like my colleagues, what's the underlying generalized change in prices that are happening in the economy. It is not a perfect science. I might have said 42 days ago, I've got a task force for that. But we have a data project that's trying to look and see whether we can separate the noise from the signal. And so if you would hear a message from me, yes, I care about what the PCE prints are. I care about what the contributions are from CPI and everything else. But my lens is broader than that, even though the remit is quite narrow. Mike McKee. Da, Claudiu, o dată pe oră de Michael botul, o McKee să from dau la o oră Bloomberg Radio and jumate. Television. I'm struggling a little bit with some of what you've said today, and maybe you can help clarify this. You've said over and over again that your job is to bring down prices, to get prices stable, to hit your target, and that you will hit your target. The market says you're not there yet because they've raised rates, but all you've talked about today is talking about it, and it's not like members of the committee weren't there before you talking about it. So I guess what the American people might be asking is, what are you waiting for? Yeah. Ce mai aștepți, tată, pentru inflația? Believe it or not, this press conference is not all I've done today. We have spent an inordinate amount of time in the last 2 days, 2 weeks, looking at our monetary policy strategy, evaluating our tools, thinking hard about the sources of data
that we have at our disposal and we wish we had. We've also thought hard about the period ahead. What among these questions will be answered with more clarity, certainly not certainty? So the decision we'd made today, the discussion we had in that room, was the farthest thing from inertia I can imagine. As a point estimate at this very moment, in a choice between two alternatives, you heard the results of it, but I would tell you that this discussion was far more robust, and our thinking about how best to achieve that target is advanced, and over the coming months I expect it to be advanced much more significantly. If I were to steal a follow-up question, you won't be giving it up. If I were to steal a follow-up question, well, what's the world think about what you've done? I would again reiterate, what we do isn't just about what we say. It's not just about what we do. We're in the performance business. And so if I look at the Treasury curve, if I look at the dollar, if I look at a lot of things that are internals inside of financial markets, I think what they're broadly saying is that this committee does own it, has the credibility to deliver it, and they believe, like I do, that we will. But I don't want to leave you with a misimpression. We've got no magic wand. This isn't something that we're going to be able to carry out in days or weeks, but we're going to deliver on the responsibility that Congress gave us. And today's meeting and the preparation for today's meeting was an important step towards that destination. I'd like to follow up on the task forces as well and ask, what vetting did you do of the people that you appointed to the task forces? In particular, given Mark Andreessen's substantial political spending, $25 million in just the past year to back candidates who oppose stricter AI regulation, how can the public be confident that a committee he co-chairs will provide an independent assessment of AI's economic effects rather than one aligned with the interests of the AI industry? Yeah, so I selected 15 incredible subject matter experts to tackle 5 of the most important questions that if we get the answers right, we're going to do a far better job in delivering. And if we get the answers wrong, we have a problem. The comfort that I can give you and your listeners is we're the decision makers. The chairman of the board of the Federal Reserve and the members of the board and the FOMC, we will be the consumers of the outputs from 5 different committees. The judgments we're making will be informed by, but not at all determined by, these outside groups. My theory of the case in establishing the task forces were to pick people with extraordinary talent, depth of expertise, and a divergence of views inside every committee, so they too can have a family fight. This is not outsourcing to people that aren't known and haven't been vetted. This is seeing whether new ideas can catalyze a broader, better, more informed discussion inside the room. And I'm very confident that we're going to be able to do that. I am impressed by the credentials of these 15 people. And full disclosure, I've known almost all of them for a very long time. And I think they're going to give their best views on the subject. But ultimately, these are decisions we're going to make, and we're accountable to our oversight committees and to the remit Congress gave us to deliver. Hi, Ann Saphir with Reuters. Nice to see you again. So I need a little help here too. You've said repeatedly you have no tolerance for inflation, and yet we are seeing above target inflation repeatedly for 5 years and through your term so far. And sure, you have no magic wand, but you have not taken action. You just gave us a little peek at your reaction function as well. You said that if underlying inflation is rising, that you would tend to think that you might need to tighten. And with the exception of the most recent inflation print, that is what we've been seeing. So could you explain what you mean by no tolerance for inflation? Explică-ne în 3 întrebări, în 3 răspunsuri. Yeah. Sure. So, Ann, I hear from you what I hear more broadly from households and businesses.
impatience. Deliver it already. This is not an excuse. This is a fact. This FOMC, this board has been in business for 8.5 weeks. The patience, the impatience that households and businesses feel have been going on for 63 months. We are on the job. We will deliver. We are focused like a laser on making sure we can do it. But the suggestion that we're going to be able to do it with our magic wand is one I want to disabuse you and everyone else of. But the discussion in the last 2 days give me more confidence even than I had 8.5 weeks ago. This team that we have at the FOMC, the support that we have from board staff, and the new hard questions we're asking, we need to resolve those. And as we resolve those questions, get smarter on those, we're going to deliver on the remit. You don't have to take my word for it. If you look broadly at market prices, they are certainly not saying all clear, but they are working in concert to keep us on our toes, and they have tightened financial conditions in this intra-meeting period, and that has given us, that has provided us some comfort that we've got the ability and capability to deliver. And is your read or your, I guess, faith in markets' ability to sort of make a judgment and then you to take signal from that judgment, how does that affect you when you come up on the September meeting and markets are seeing a near 100% chance of a rate hike as they see now? How does that pare că tot se așteaptă la urcare de dobândă în septembrie. Cum te simțea? We're not going to be constrained by market prices. We're not going to be constrained or take verbatim from what the market's doing. But I think it's useful and to understand that markets can be a very good source of information. Not a determinative source, not a perfect source, but if we're trying to land the plane and deliver 2% inflation, and we take a very useful source of information and we get it all fogged up by giving it our own forecasts, by providing rolling commentary, I can assure you that we're going to have less information, less ability to land the plane successfully and deliver price stability. We're just trying to make sure that that source of information is as direct and unfiltered as possible. It isn't to the exclusion of data sources and opinions and other surveys, but if you're hearing from me, we wanted to make sure we were getting a better source of information. I think in a relatively short time we are. We'll go to Brian Chung for the last question. Hi, Chairman Warsh. Brian Chung with NBC News. So you said you'd be open to having press conferences when there's news to make. So today, no change to rates, no forward guidance. For the average household, I guess, what was the news today? So apparently it was news that I had a press conference. Wow. Let me just see if I can offer some clarity N-ai on dat that. nimic. Asta e zis ăla. De ce mai făcut conferința? My predecessors and the Federal Reserve committed to press conferences this year. I'm committing to press conferences this year. That might be news to the people in this room and of no particular interest to your viewers and your and your readers back at home. What I can offer as assurance is that the Fed's on the case, that this Fed chairman feels better about this board and this committee's ability to deliver than I did when I showed up here on the first day, and I showed up pretty confident. I've been heartened by the reception that I received. No doubt in some of your commentaries today, you'll talk about a divided Federal Reserve. Well, that's not the feeling I felt the last couple of days and the couple of days before it. What I felt was a group of professionals, all with different perspectives, different views, different judgments, but eager to roll up their sleeves and have a family fight, and eager to reform the way in which the Fed does policy, a keenness and open-mindedness and curiosity about that, so we have a far better chance to deliver on the remit that Congress gave us. And so I want to leave you with the optimism of a new central banker that we're committed as ever to deliver and to offer an assurance we will.
Thank you all very much. Ok, s-a terminat. Deci, am văzut conferința de presă a lui Kevin Warsh. Fedul a lăsat dobânda de referință la 3,5-3,75, adică neschimbat. Votul a fost 9-3, adică 3 oameni din comitet au fost dissent, au fost împotrivă și voiau să ridice, de fapt, dobânda de referință astăzi. Kevin Warsh a venit și ne-a spus că momentan nu ridică dobânda de referință, dar nu prea a dat niște clarificări de ce n-a ridicat, având în vedere că el ne spune că inflația trebuie să ducă la 2%. Întrebat care inflație, a zis care vreau eu, adică nu vreau să-mi arăt toate cărțile acum, vă spun mai târziu care, PCE, CPI, vedem care ajunge prima, pe aia o ducem la 2%, având în vedere că nu-i la 2%, adică dacă te uiți la CPI la 3,5%, a lăsat dobânda de referință și a fost măcelărit de presă. A lăsat dobânda de referință la același nivel, având în vedere că el a venit cu ideea că trebuie neapărat, că asta și zis, neapărat noi nu dăm în spate 2% inflație, cum a dat înapoi Jerome Powell de mai multe ori, noi nu dăm înapoi, cu toate că nu dăm înapoi, dobânda de referință rămâne la același nivel. Păi cum? Pentru că inflația încă este ridicată și a fost măcelărit de presă, n-am mai văzut de mult așa ceva, adică mandatul lui Jerome Powell în niciun caz nu vede chestii de genul ăsta în care presa să fie atât de acidă, dar clar că și exprimarea lui a mai explicat, din punctul meu de vedere, el este o combinație între Nicușor Dan la exprimare și Georgescu la gândire și mențin ideea, fix asta, e foarte greu să urmărești aceste conferințe de presă, deoarece îi se pune o întrebare simplă, cum a fost cea pe inflație, la care te uiți, la care indicator de inflație, PCE, CPI, Core, la care te uiți pentru a aduce la 2%, a răspuns în 3 lucruri diferite și a stat vreo 5 minute pe întrebare, adică a dat-o dintr-una într-alta, dar nici nu mai știai, adică pur și simplu eu nici nu mai înțeleg de multe ori de unde pleacă, unde ajunge. E incredibil, dar adevărat. Piețele financiare au avut un pump, cum ziceam, la 21.00 și apoi au avut un dump în momentul în care a început să vorbească. Ulterior, prețul și-a mai revenit, văzând că el e de fapt dovish sau cel puțin n-a zis nimic, adică n-a zis absolut nimic nou. A zis tot cu task force-ul, că a pus 15 oameni, că o să vadă task force-ul și apoi după ce vin datele o să ia o decizie, întrebat ce crede de septembrie, pentru că nu avem în august o ședință FOMC, în septembrie a zis că momentan nu știe să vadă datele și întrebat fiind că piața aproximează o urcare de dobândă pentru septembrie, ce va face? Și a zis că el nu se uită la piață neapărat, că se uită la date, aceleași lucruri, adică n-a zis nimic și pare că piețelor cât de cât le-a plăcut inițial. Acum, spre final, nu le-a plăcut probabil, deoarece pare că încep să înțeleagă piețele că băiatul ăsta nu știe ce face sau cel puțin momentan nu știe ce face pentru că nu dă niciun fel de direcție. Nu dă niciun fel de direcție pentru politica monetară, chiar el a zis că momentan nu se bagă să spună cum crede el că vor arăta datele în viitor, adică acele previziuni. Nici acum nu spune și lasă pe ceilalți să vadă ei, să fac și pe urmă când vine task force-ul în 15.000 de ani, atunci o să ne spună și el ce crede despre economie. Deci nu a zis nimic. La final ați văzut, l-a luat ăla la mișto și a zis, păi și de ce ați mai făcut, domnule, Warsh, conferința asta de presă? Ce le spuneți householdurilor, ce le spuneți oamenilor, ce le spuneți gospodăriilor? Păi nu le-a spus nimic, le-a spus că inflația se duce la 2%, cum le zicea și Jerome Powell, dar dobânda o ține la același nivel și nu luați nicio decizie. Și nici nu aveți un forward guidance, adică să ne spuneți ce decizie ați putea lua și ce chestii ați putea... Nimic, absolut nimic. Dreptate, da. La o măcelărită aia din presă câțiva, 2-3, cred că au fost puși de democrați să vină să-i dea. Deci nimic, nici despre petrol, n-a zis nimic despre QT, ceea ce este bine, deci a zis că dobânda, întrebat fiind dacă dobânda ar putea fi ridicată în contextul în care inflația urcă, a zis că dacă urcă atât de mult, ar putea fi un instrument pe care l-ar putea folosi. Clar că și ăsta intre Ciocan și Nicovală. Trump vrea dobânzile scăzute, inflația este ridicată pentru că Trump ăsta de aici, președintele, se certă cu Iranul. Deci suntem în a câta săptămână în care face același lucru. Ce face Trump pe care îl vedem aici, dar inflația este ridicată? Prima dată zice, îi atacăm pe ea de nenorocim, cum a zis astăzi. Îi atacăm pe iranieni, îi nenorocim, îi distrugem, îi facem, îi dregem. Pe prețul petrolului
la stele, urcă. Pe urmă, peste 3, 4, 5 zile, așa pe weekend de obicei, să duce, mai bea un Coke Diet, așa, și îmi zice, știi ceva, hai să negociem și dăm presă, negociem, ne înțelegem, facem deal. Prețul petrolului în jos. În fiecare săptămână. Bă, cât mai merge, asta zic. Cât mai merge povestea asta pe care o face dumneavoastră? Păi ne norocim, ne împăcăm. Păi ne norocim, ne împăcăm. Deci că suntem în aceea săptămână de fiecare dată ne trezim în același lucru cu Trump. Acum am și profitat de asta, deoarece am șortat petrolul de mai multe ori și merge în continuare. Adică în continuare merge. Când Trump zice că ne norocim, prețul petrolului urcă, te pregătești de șortat. Pe urmă, când Trump zice, facem deal-ul, închis, pentru că pe urmă peste 3 zile știi că vine din nou și zice, îi nenorocim. Și tot așa, adică tot așa, măcar asta. Dar revin la urși, n-ați nimic, pur și simplu nimic și foarte greu să te uiți la conferința lui de presă. Adică e greu pentru că îi pune unul o întrebare simplă și chiar zicea cineva pe chat ca Florin Piersic să-ți spun, hai să spun eu din tinerețile mele și vorbește și încet, adică nu vorbește ca mine, să zică bă ideea, știi, bam, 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 bam. Nu. Vorbește încet, se duce într-o direcție, schimbă direcția, o ia pe invers și poate ne zice peste 7 minute, după ce trece până 15 idei, un răspuns simplu la o întrebare simplă. Deci e destul de clar că e rău și după cum îl văd eu, nu e nici cineva foarte calculat sau foarte bun în ceea ce face momentan. Sperăm să mă înșel, că dacă nu mă înșel, la un moment dat o să fie probleme economice mari, pentru că ăsta nu se ia decizii prea bune, adică Walsh. După cum arată momentan, pozibil să ne înșelăm, omul a venit și el de 2 ședințe, acum vom vedea. Acum, important e la Jackson Hole, știți că în fiecare an șeful Fed se duce la Jackson Hole. Jerome Powell, dacă știți, de cele mai multe ori dă direcție la Jackson Hole, cum a dat și anul trecut și ați văzut că Ethereum a făcut all-time high după ce a dat direcția, țineți minte că nu ridică și taie dobânda de referință, dacă mai țineți minte, a urcat piețele, de obicei la Jackson Hole se dă o direcție, dar nu știm dacă Kevin Walsh, ducându-se la Jackson Hole, ca așa a zis, la Jackson, se duce la Jackson în august, că e pauză, următoarea ședință Fed este în septembrie, va da vreo direcție, nu pare, adică pare că stă și nu face absolut nimic. Bun. Atât, altceva, nu știu, ați mai văzut voi ce a zis, ceva relevant, nu știu, foarte greu să-l urmăresc, adică pur și simplu n-am mai avut probleme să urmăresc pe cineva, indiferent că e Trump, că era Jerome, că era oricine, chiar și Biden puteam să-l urmăresc cât de cât pe ăsta, bă, nu, pur și simplu nu pot să-l urmăresc, e o dinamică, adică discuția lui și discursul lui e foarte, foarte ciudat, foarte ciudat. Bun, zice cineva și The Real Simulation Made by Donald Trump. Da, el a pus, poate știa cum se exprimă. Bine punctat, Daniel. Exact, asta am văzut. Acum piețele financiare, cum au reacționat. Hai să ne uităm aici și le analizăm imediat pe toate, nu plecăm. Ne uităm să vedem reacția, să vedem ce am zis și dacă s-a întâmplat. Bun, ziceam pump înainte, da? Hai să dăm paharul ăsta la o parte ca să nu ne... Așa. Ziceam pump înainte, am văzut un pump înainte pe Bitcoin, se poate vedea, s-a dus la 64-65 aproape în regiunea asta de aici. Am zis dam când vorbește și după a fost un mic pump aici, dar acum dă înapoi. De ce dă înapoi? Pentru că piețele nu știu, adică bă, ce face ăsta? Adică ridică, nu ridică, lasă așa o incertitudine, adică în ceea ce privește politica monetară și știm foarte bine că piețelor financiare nu le place incertitudinea de obicei. Acum, de ce am avut inițial pozitiv? Pentru că mulți ziceau că o să crească dobânda de referință, dar nu pare că crește și da, și a avut reacția asta pozitivă inițial. Acum, după cum vedeți, toate piețele dau înapoi. Ne putem uita cum arată și ETH. ETH aproape înapoi sub 1900. Le analizăm imediat mai pendelete, dar vrem să vedem așa la un overview cum arată imediat după ce s-a terminat. Uite aici ce s-a întâmplat când a vorbit ori, s-a dus la 7400 S&P-ul și a dat înapoi. Îmi păstrez analiza că S&P-ul se va duce aici, adică în regiunea asta, undeva la 7234 și îmi păstrez ideea că și Nasdaq-ul va veni mai jos, adică în regiunea asta de aici, poate spre 26.000. La Bitcoin e posibil, dacă mai corectează în felul ăsta bursa, să se ducă și el un pic mai jos, dar nu sunt atât de bearish pe Bitcoin cum sunt pe piețele tradiționale, deoarece pare că nu mai sunt atât de cumulate cum erau în trecut. Poți să vezi din nou un 62, poate 61, regiunea asta de aici. Dacă țineți minte data trecută, vă ziceam pe Bitcoin să țineți ochii pentru niște scalp
scalpuri în zona asta de aici, da? La 200 moving average, uite. A venit 200 moving average, l-a atins, e un scalp foarte bun, era de aici, similar ca în cazurile precedente. Și vă ziceam că sunt șanse din zona asta să vezi corecție în primă fază până în 64 și apoi până la 200 moving average. Ai 1, 2, 3, 4 atingeri sub regiunea asta de aici și bounce, ok? Un bounce destul de bun. Atâta timp cât ține regiunea de 62,7, în continuare pui minime în urcare aici la BTC. Vă ziceam la petrol, dacă mai țineți minte pe Brent, regiunea asta de short, nu știu dacă ați luat-o, dar după cum vedeți s-a dus chiar mai jos de 85 pe BingX unde am shortat eu, s-a dus mai jos de range-ul ăsta de aici, adică BingX-ul a fost undeva pe la 81. Unde am închis eu poziția de short a fost din 94, 94,5, trebuie să mă uit imediat să văd exact cât s-a... cât a fost exact și vă arăt și vouă și mai mă uit pe câteva chestii dacă rămâneți aici la nivel de tranzacționare, dar inițial, după cum putem vedea, a fost aici la 94,3 cu 1x leverage și am zis că poziția a intrat și ulterior am și închis-o, închiderea a fost la 9%. Deci 9% mi-a adus această poziție pe Brent, vă ziceam, în continuare merge, am închis-o. De ce? Pentru că mă așteptam la Trump din nou să zică că iar atacă Iranul, ceea ce a și făcut și pierdeam aici destul de mult. Dacă nu închideam în range-ul ăsta, deja 7-8%, mai rămâneam cu vreo 2-3% din profitabilitatea acestei poziții de aici, ceea ce nu era nici atunci rău, dar mai bine așa. Acum, din nou, dacă ăsta se duce între 95 și 99, aș putea să-l shortez, cu toate că n-am o poziție deschisă în momentul de față, ok? Data trecută era poziționată, de data asta nu am încă la nivel de petrol, dar rămâne tot range-ul ăsta de aici pentru cei care vor să shorteze, dar din nou, nu ca sfat financiar, asta fac eu. Acum asta nu e chiar descendent, a rejectat aici, se poate observa, din 0,561.8, adică zona asta era destul de bună de shortat, dar acum vom vedea dacă poate să ducă spre 99. E foarte posibil să shortez mai repede de 99 de data asta, dar range-ul ăsta în continuare rămâne pentru Brent, pentru aceste lucruri pe care le face Trump, mai profităm și noi un pic de ele, având în vedere că piețele merg în lateral. Bun, hai să vedem ce se întâmplă SpaceX-ul. Și mai sunt câteva lucruri pe care le vom discuta, de exemplu Kospi și altele. Kospi, care este indexul pieței bursiere din Coreea de Sud. Dacă ne uităm la SpaceX aici, se poate observa, vă ziceam, țineți minte, short-ul pe SpaceX peste 200, și asta mi-a adus o profitabilitate destul de bună, dar am postat rezultatele momentan, cred că am 5 trade-uri pe anul ăsta, sperăm să fac măcar peste 10 până la finalul anului, ar fi destul de bine pentru 2026. Dar dacă ne uităm la SpaceX, vă ziceam, v-am și scris în update-ul pe care îl fac în fiecare luni, îl puteți găsi gratuit pe danielniță.ro. Dacă vreți și secțiunea premium în care puteți vedea și playbook-ul, adică puteți vedea și pozițiile pe care vreau să le iau, îl găsiți în Patreon, dar pe ăla free, ziceam 97 la nivel de tranzacționare m-ar interesa pentru ceva poziții de swing, adică de trade din range-ul ăsta de aici, iar la entry-uri mai pe termen lung m-ar interesa în mare parte 60-80, un pic mai jos, în regiunea asta de aici m-ar interesa, cred că fair value este sub 80, undeva 80-60, mai aproape poate de 60 decât de 80 în materie de care este valoarea fair, normală pe care SpaceX o aibă. Acum, dacă aici eram foarte urs, țineți minte și vă ziceam că ăsta nu se va termina bine și să nu vă băgați în el, acum cumva am întors armele, dar adică sunt un pic mai pozitiv având în vedere că a dat atâta înapoi, dar l-aș vrea mai aproape pe termen lung de 80-60, la tranzacționare m-ar interesa poate un 97, adică când pică sub 100, de cele mai multe ori la zonele astea importante, gen 100, ai bounce-uri de cele mai multe ori. Acum poate îl și shortez dacă se duce înapoi la 135, adică m-ar interesa și ar putea în următoarea perioadă să aibă un bounce, poate chiar până în 130-135. Iau long aici? Nu. Asta e cuțit în cădere, nu mă bag la așa ceva, în trend descendent mai repede shortezi, long doar un swing poate dacă se duce aici, cred că aici vor interveni buyerii în regiunea asta pentru SpaceX, cel puțin pe termen scurt, adică sub 100.
Bun, deci asta și pentru SpaceX. Ziceam de Kospi, ați văzut ce s-a întâmplat aici. Mai rău ca un meme coin, a și spart suportul, era la 5700, l-a spart, dar acum pare că în sfârșit face un bounce, de ce a intervenit guvernul? A intervenit guvernul, deci ăsta a dat tot înapoi din martie, deci din martie, uite aici pump and dump. Băi, asiatici, dacă ei nu știu să facă pump and dump, atunci cine? Știți că făceau și pe cripto în trecut, când erau pe Upbit. Și mai fac și acum 83% urcare și acum, dacă ne uităm aici, a corectat undeva la 43%. Deci o corecție de 43% aici, doar în decurs de cât? Iulie, o lună. O lună de zile 40%. Intra aici, papa, la revedere. Deci Kospi și cu semiconductorii. Acum cred că erau mulți băgați și în astea de semiconductori și alte lucruri mai speculative și cred că de asta a fost o euforie de vânzare destul de mare. Acum, impactul pentru bursa americană n-a fost atât de mare. Știm când Asia are probleme, de obicei vine problema și pentru Nasdaq și S&P, cu toate că și astea sunt un pic în corecții. Ești la suport? Da, ești în 5300, cred că ai putea vedea 6000 și ceva aici, 6200 în perioada viitoare de la Kospi, adică urcare până aici, dar cred că va rejecta. Acum mai era ceva la nivel de semiconductori, SanDisk, mergem și facem analiză imediat și pe Bitcoin, dar sunt câteva lucruri interesante și vreau să vi le arăt pe astea. SanDisk, care ziceam că e foarte sus, dacă mai țineți minte analizele și aveam un print target la 1200, fair value de început, dacă te pasionează acest SanDisk, ar fi 798-800 până 733, poate 605, range-ul ăsta de aici. Dacă ne uităm, aici ai 200 moving average. Dacă ne uităm la weekly, aici ai 55 EMA. Deci ar face sens aici un suport cel puțin pe termen scurt. La fair value de acumulare, eu zic că zona asta e de-abia 280-300 pentru ceva ca SanDisk, adică să mă bag în așa ceva după urcare parabolică. Asta mi amintește de criptomonede din trecut, cum era Solana în trecut când s-a dus prima dată în sus și apoi a dat tot înapoi, chiar până în range-urile astea de aici, dacă țineți minte. Adică mi-aduce aminte fix de zonele cripto din trecut. Acum, e și parte bună că ies banii de aici, din semiconductori și din altele, pentru că mai se duc și în alte piețe financiare și era și un risc mare, dacă continuai aceste urcări, era și un risc mare pentru piața bursieră să intre într-o bulă. Și e bine că vedem aici corecții din zonele astea și cumva o schimbare a lichidității. Mai e, cum se numește, în 2 secunde, ASML, așa. Că mi-a venit ideea, ASML-ul. Bun, dacă ați văzut și ASML-ul a picat și a fost și oprită tranzacționarea, a fost undeva la minus 22% din top și a luat vreo 9%, 10% într-o zi, ceea ce e mult pentru ceva ca ASML. Întrebarea e de ce scad toate aceste companii de semiconductori atât de puternic. Dacă ați mai ținut ochii și s-a mai întâmplat în lume, chinezii vin puternic pe zona asta de semiconductori și vor să acapareze și ei piața sau cumva să concureze cu ceva ca ASML, cu ceva ca Nvidia, cu ceva ca SanDisk, adică vin puternic din spate și mulți zic că odată ce chinezii vor scoate ceva nou în secțiunea asta de semiconductori, atunci prețurile acestor companii vor pica exponențial și cumva este un front run, adică investitorul simte dinainte, mai ales că ai niște capitalizări mari pe aceste semiconductori. Deci cred că de asta mai rapid e o frică venită din China. Și dacă mă uitasem eu ieri, dacă mergem pe danielniță.ro, era o știre aici și imediat vă arăt. Mergeți și voi pe danielniță.ro, nu știu dacă v-a dat chatbot-ul, dar uite vă pun aici site-ul. Dacă nu v-ați făcut cont, vă puteți face cont și puteți vedea tot ce se întâmplă pe danielniță.ro în mod gratuit, adică puteți vedea acest dashboard pe care vi-l arăt imediat, ăsta, da? Pe care îl vom discuta imediat când facem analiza pieței. Dar revenind la știri aici, o să trecem prin ele, să vedem ce se întâmplă, ce mai zice și domnul ăsta, Larry Fink de la BlackRock, ce vă ziceam eu acum multe live-uri, vreo 3 luni de zile, adică o nouă clasă de active ar putea apărea, contracte futures pe puterea de calcul, eu vă ziceam pe energie, asta zice pe compute futures, nu e departe de ce ziceam eu, dar
Mergând mai departe, vreau să ajungem la asta, la această știre. Deci un pic de frenezie pe bursele din Shanghai. Producătorul chinez de chipuri CXMT a explodat cu peste 500% la debut. Deci cred că asta cumva era anticipată și de asta cel mai probabil zona de semiconductori din SUA a scăzut. Acțiunile producătorului chinez de chipuri CXMT au crescut peste 5% în prima zi de tranzacțiune pe bursa din Shanghai pe fondul entuziasmului investitorilor pentru sectorul inteligenței artificiale. Creșterea spectaculoasă a propulsat compania doar câteva ani pe cea mai valoroasă companie chineză listată la bursă. Interesul uriaș pentru companiile din domeniul semiconductor și AI arată că investitorii continuă să parieze pe dezvoltarea infrastructurii. Deci cred că asta e chestia și de asta vedem în sfârșit un fel de top pe zona de semiconductor. Dar e bine să mai iasă banii de acolo și oricum erau supraevaluate aceste companii, multe dintre ele. Dar revenind la ASML, ASML e pe lista mea, dar nu pot să mă ating de el aici, adică aici e sell. Dacă aveam ASML îi dădeam sell, aici zone de sell, ok. Macro. Acum, la nivel de tranzacționare, ai 1344.277, iar la nivel mai de fair value, a zice 1000 spre 1000 și sub 1000. Ăla e fair value meu pentru ASML, adică sub 1000. Undeva spre 200 moving average, care momentan e la 887. Aici n-aș intra, chiar dacă se duce mai sus, nu mă interesează, dar toate semnalele duc că ăsta ar putea avea o corecție. Problema cu ceva ca ASML și companie olandeză, unde stau eu în momentul de față, e că dacă vine cineva și cumva rezolvă aceeași problemă pe care o face ASML, momentan n-au, că chipurile lor sunt unice, nu mai există nimeni pe planetă, toate chipurile ASML le găsiți la voi în mașină, da? De-aia îți merge board-ul, de-aia îți merge toate sistemele din mașină, pentru că folosesc chipuri ASML. Da. Bun, de asta sunt foarte important, deci de-aia compania e foarte, foarte mare la nivel de capitalizare. Dar dacă cumva la un moment dat chinezii sau altcineva fac și ei ceva asemănător mai ieftin, atunci ai putea să vezi un plunge mare aici pentru ASML la un moment dat. Deci ăsta e riscul când deții ceva ca ASML, ăsta e riscul când deții ceva ca Nvidia, pentru că ai putea avea pe viitor niște contracandidați. Acum Nvidia intră și în diferite zone, cumpără și alte companii, toate cele. Da, ce părere ai despre interviul cu Elon Musk despre previziunea 2036 și ce relevanță va avea cripto dacă statul ne va da bani să stăm acasă? Dacă nu ați văzut interviul cu Elon Musk, Elon Musk a vorbit parcă cu cei de la Financial Times. Și un interviu foarte bun, vi-l recomand, scrieți Elon Musk Financial Times pe YouTube și îl puteți vedea integral. Foarte bun, eu l-am văzut, chiar nu a fost un interviu în care îi se dea apă la moară lui Elon Musk, cum se mai întâmplă de obicei. Chiar cea care l-a intervievat, o persoană foarte inteligentă. Da? Și Elon Musk în interviul respectiv a zis că până în 2036 nu vom mai munci, adică banii vor veni de la roboți. Acum, trebuie să înțelegeți ceva cu aceste persoane super visătoare, dar și super pragmatice, care de obicei construiesc viitorul. Ei întotdeauna visează. Unele lucruri se întâmplă, unele lucruri nu se întâmplă. Dacă îl iei pe Elon Musk a avut niște lucruri pe care le-a spus și au fost realitate, de-aia și a creat Tesla, fapt a cumpărat Tesla, că nu e creația lui așa, și a dus-o la rang de artă, adică a dus-o foarte sus unde o vedem în momentul de față, pentru că zicea că mașinile electrice sunt viitorul. Și a avut dreptate. Sunt viitorul, după cum s-a observat, și Tesla a ajuns la o capitalizare mare, da? Ulterior. Acum am mai zis și chestii care nu s-au întâmplat, mai ales despre economie, că în 5 ani nu vom mai munci, că în 10 ani nu știu ce se va întâmpla, că vom ajunge pe Marte până în 2030, că vom ajunge pe Marte până în 2020, n-am ajuns. Okay? De obicei oamenii ăștia sunt foarte creativi, foarte inteligenți, dar și foarte visători, pentru că nu poți una fără alta. Okay? Și de-aia când zice 2036, poate să fie 2040, poate să fie 2050, poate să fie mult mai târziu de atât, până când roboții vor veni în economie 100% și tu nu o să mai muncești. V-am explicat eu că nu cred că se va întâmpla atât de rapid, pentru că vei avea reglementări masive pe inteligența artificială și pe roboți. Și nu o să poți să ai prea mulți roboți în economie, da? Cel puțin în Europa, dar probabil și în Statele Unite vor fi reglementări destul de dure la nivelul ăsta. Și întrebat fiind de unde vin banii, că aici, ok, de unde vin bani?
aia pe care i-ai primi, că vin de la roboți, ok, rămâne de văzut, dar de unde ți se dă ție acel UBI? Iar răspunsul lui a fost în tandem cu ce vă ziceam eu din trecut. Da? Și citiți, fie dacă sunteți în Patreon, citiți teza cu deflația, am făcut-o în ultimul update de pe pulsul pieței, weekly brief de luni, fie intrați la mine pe site, deoarece am discutat și acolo un pic, tot așa, tot la weekly brief, da? Și ziceam și ideea mea cu deflația, ideea lui Elon Musk e că vom primi bani stând de la guvern, adică guvernul va trebui să printeze atât de mulți bani pentru că nu va ține piept cu deflația. Vom intra într-o deflație foarte puternică venită din avansul tehnologic al inteligenței artificiale. Și atunci, neputând să ții pasul cu asta, trebuie să printezi foarte mulți bani. Da? Trebuie să printezi mulți bani, deoarece produsele vor fi din ce în ce mai ieftine și companiile vor vinde din ce în ce mai mult la prețuri foarte mici. Da? Și atunci va trebui să printezi bani și din banii aia printați vei primi și tu și din economia roboților vei primi și tu. Asta e cazul lui, că vom ajunge în deflație, ceea ce vă ziceam eu de cel puțin 2 ani. Se va întâmpla? Da. Se va întâmpla, cum zice Elon Musk, instant, cel mai probabil nu, vor fi perioade și perioade, din punctul meu de vedere, nu se va întâmpla înaintea unui reset financiar, asta e destul de clar, adică înainte vom vedea un reset mare, macro, care ar putea veni chiar în mandatul lui Walsh, după cum am zis, targetul ar fi 2030 și apoi vom vedea dacă după resetul ăla mai rămâne ceva din economie și care sunt lucrurile care ar performa mai bine. Acum, în deflație, poți să faci caz că înceți ai pune bani, nu? Păi, în primul rând, ai putea spune că cash is king în deflație de cele mai multe ori pentru că ai putere de cumpărare mai mare. Dar nu poți să te menții doar. Poți să ai și aur, de exemplu, chiar dacă el e privit ca store of value, într-un moment de incertitudine super mare economică, tot va performa chiar dacă intri în deflație. La fel și Bitcoin, de exemplu. Da, chiar dacă zici că e store of value și store of value of inflation, adică inflația, da, din puterea monetară, dacă ăștia tot printează banii ăia, ulterior se vor ce și acolo. Okay? Și dacă currency-urile vor avea probleme, având în vedere că se vor devaloriza într-o deflație, nu dolarul, celelalte, ok, mai micuțe, dolarul va rămâne puternic după cum am zis, atunci Bitcoin ar putea avea o idee de un fel de store of value pe deflație, dar nu știi neapărat. Într-o deflație e greu. Studiu de caz, dacă vrei să faci un studiu de caz pe deflație, uite-te la Japonia, să vezi ce s-a întâmplat acolo. Da? Deci uite-te la Japonia că în ultimii vreo 25-30 de ani au avut deflație masivă. Bursa lor a stagnat foarte puternic și au trebuit să bage bani în alte zone. Dar nu știm ce va exista atunci, dar n-ai, să zicem, ceva în care să te protejezi instant, să zici, ok, cumperi titlul de stat, că și ale ar fi, cumperi titlul de stat, de exemplu, da? Care ar fi interesante, dar nu știi dacă alea vor mai rămâne relevante în situația. E foarte greu să ai ceva real în care să te protejezi, în afară de cash, titlul de stat, poate ceva Bitcoin, aur. Din punctul ăsta de vedere și zona de tech, adică câteva companii care schimbă viitorul, care ar putea schimba viitorul, gen pe inteligență artificială și pe spațiu. Asta ar putea avea din nou capitalizări mari chiar și într-o zonă de deflație extinsă. Celelalte mai puțin, pentru că vând produse mai ieftin decât ar fi. Dar ideea mea, v-am zis-o în ceea ce înseamnă deflația, face studiu de caz pe Japonia, o să mai discutăm despre asta, dar asta e ideea și Elon Musk acum. Și sunt de acord, numai că timeline-ul 2036 pentru asta degeaba nu cred că va fi. Cred că întâi va veni deflația, cred că va fi un crash economic venit din deflație masivă, similar cum a fost în cazul Japoniei. Cred că va fi rău o perioadă de timp și abia apoi vei avea și UBI la un moment dat, încet, pe regiuni. Nu cred că va fi extins, cred că va fi pe regiuni. Adică cum ai acum țările, o să ai unele țări în care o să fie UBI. Oricum, de exemplu, norvegienii deja au UBI, dacă nu știați, fiecare cetățean are asigurat, nu știu, o sumă de bani. Da? Așa o să facă și toate celelalte după. Adică, cred că vor lua exemplu Norvegii ușor, majoritatea țărilor ar trebui să ia deja exemplu Norvegiei, pentru că acolo ar trebui să ajungi. Dar Norvegia e o țară mică și cred că asta va fi. Țările mici, bogate, cred că vor implementa UBI, cele mai mari și mai sărace, mai târziu și va fi rău. Asta cred că va urma. Dar da, un interviu bun al lui Elon Musk, a vorbit de mai multe chestii în interviul ăla, îl puteți vedea, dar e pe același principiu pe care vi l-am zis eu de vreo 2 ani de zile. Pare că marea majoritate
începe să creadă treaba asta, adică că vom vedea o deflație. Nu sunt de acord că va fi, cum zice el, că vom sta degeaba, ci cred că va fi rău înainte să fie binele ăla pe care îl zice Elon Musk, cred că va fi foarte rău. Atacuri cibernetice masive venite din faptul că inteligența artificială urcă masiv și ajută de aceste atacuri cibernetice, reset macroeconomic și multe alte lucruri negative înainte să ajungi tu la chestia respectivă. Similar ca în COVID, nu? Ai nevoie de ceva care să declanșeze acel UBI, adică el nu vine așa peste noapte. Ai nevoie de ceva care să ducă în sus avansul tehnologic pe inteligența artificială și tu să zici da, e ok să nu mai muncesc și ok să-mi vând toate datele și ok să nu dețin nimic și să fiu fericit, dar să-mi dea statul $1000. Adică trebuie să întâmple niște chestii, cum s-a întâmplat și în COVID. Pe avansul tehnologic pe care îl vedem în momentul de față, vine mare parte din COVID, deoarece a fost boom-ul ăla, știți, mare de tot pe tehnologie. Deci ai nevoie de un șoc. Elon Musk n-a mai zis asta, a rămas doar că stăm degeaba și muncesc roboții până în 2036, dar nu ne-a mai explicat ce se întâmplă între timp. Bun, ok. Bun, deci da. Deci care era surpriza lui Kevin Warsh? N-a fost nicio surpriză a lui Kevin Warsh, pentru că ideea era că poate zice ceva de QT la nivel surprinzător sau că face ceva vreo mutare în septembrie. Nu a zis niciodată, deci n-a avut nicio surpriză. N-a fost nicio surpriză aici, dar Nasdaq-ul se prăbușește, doamnelor și domnilor, prăbușirea Nasdaq-ului în timp ce discutam aici ce face Elon Musk. Plus că avem raportările financiare nu plecați, care din nou vor da niște volatilitate. Aceste ședințe vor fi volatile de acum încolo. Da? Eu cred că o să atingă targeturile alea de jos pe care le-am reliefat de volatilitate, dar Microsoft raportează și Meta raportează, mai ales la Microsoft o să fie interesant. Ați văzut că a raportat Google acum vreo săptămână și ceva. Băi, a raportat excelent din toate punctele de vedere, a lovit raportările financiare la virgulă, la venit, la EPS, la tot arăta bine. Singurul lucru la Google care arăta prost, pentru prima dată în istorie nu au free cash flow și au CAPEX, adică au cheltuieli, decât de vreo 200 de miliarde. Și cum a auzit piața că Google are 200 de miliarde, unde ar putea decât în inteligența artificială? Chiar dacă ar raporta bine, Google a picat, da, ați auzit bine, deoarece ăștia sunt speriați investitorii de faptul că pentru prima dată în ani de zile, nici nu mai știu, Google nu are free cash flow și a băgat vreo 200 de miliarde în dezvoltarea inteligenței artificiale și cumva investitorii se panichează. Bă, dacă ard banii ăia și bagă degeaba, ok, în inteligența artificială, că în final inteligența artificială nu vor fi decât 2-3 sisteme LLM-uri mari și restul vor dispărea, că n-au cum. Deja oricum Anthropic și cu OpenAI închid jocul și mai e în China Kimi, 3U și mai e DeepSeek-ul. Cam astea sunt relevante, ok? Și o să fie războiul între China și Statele Unite. Europa cruce, celelalte cruce, deci asta o să fie jocul din punct de vedere al inteligenței artificiale. Și dacă Google arde banii, atunci ce se întâmplă mai departe? Dar din nou, Google e excelent la raportări financiare și normal. Acum, și la Google au zis că au o cerință mare pentru inteligența artificială, dar pieței nu i-a apăsat. Singurul titlu care a venit a fost că, domnule, 200 de miliarde în CAPEX, wow, în cheltuieli, că asta înseamnă CAPEX pentru inteligența artificială și no free cash flow pentru prima dată în ceva timp, ok. Aici vom vedea astăzi la Microsoft reacția, că de aici plecasem, și vom vedea reacția și la Meta. Meta știm foarte bine, au ars bani pe metavers, au ars bani pe AI, e cel mai slab AI ăsta de la Meta, nu știu, era odată în WhatsApp, l-au scos. Mi se pare cel mai slab AI cu care am interacționat la free. Îmi ziceam, zi-mi ceva despre nu știu ce, nu știu despre asta, întreabă-mă altceva. Păi ce să te întreb altceva dacă eu vreau să te întreb ceva și tu nu știi? Deci cel mai slab AI ar fi Anthropic, ar fi OpenAI și desigur ar mai fi Grok, dar Elon Musk, ok, acum vorbește mai mult cu Anthropic, ați văzut, că se dă pe lângă Anthropic, e clar că nu poate să țină jocul cu Grok, mai greu. Apropo, Anthropic tot din OpenAI a plecat, știi că s-au certat, Ilya și cu băieții s-au certat și cu Sam Altman și au făcut un fork. Și acum OpenAI e, băi, deci ați văzut intro de la live. Intro de la live a fost făcut de mine singur cu AI-ul, cu Claude.
Dacă vreți să lucrați pe chestii mai complexe, folosiți Claude, dar țineți cont că chiar dacă aveți ceva plătit la Claude, adică o subscripție plătită, tot la un moment dat o să rămâneți fără credite, spre deosebire de ChatGPT, care acolo nu rămâi fără credite, adică nu zice, bă, nu mai poți să scrii și nu mai poți să întrebi, dar e mai slab pe chestiile mai complexe ChatGPT. Deci ChatGPT e mai generalist. Dacă vrei ceva mai aplicat de cod, de ce ați văzut entry-ul pe care l-am făcut total cu inteligența artificială și melodia, tot cu inteligența artificială este făcută, vă duceți la Claude. Dar e clar că multe joburi vor fi tăiate. Imaginează-ți că acum cu Claude poți să faci ce nu te-ai gândit tu că o să poți să faci vreodată. Poți să ai un intro ca la Bloomberg, de exemplu. Costul $12, ok? $12 costul, nu te mai duci la unul să-i dai bani, să-i faci, nu știu ce, să dregi, bam, direct, duci la Claude, faci aia. Și asta poate să se ducă în orice. Business-urile mici ar trebui să fie ajutate de asta. Alea mari rămâne de văzut, ok? Dar e clar că multe joburi se vor tăia cu inteligența artificială, mai ales cele care sunt automate, care pot să le facă un sistem automat. Alea, papa, la revedere. Și de asta zic, revenind și la Elon Musk, o dăm dintr-una într-alta. Elon Musk îți zice că nu vei mai munci, dar nu zice ce se întâmplă în următorii 10 ani, că poți să ai lucruri foarte nasoale, să nu mai ai job, să nu mai știu ce se întâmplă mâine și alte chestii de genul ăsta, să pice economia, Kevin Ward să facă pe el. Adică multe se pot întâmpla în 10 ani până când ajunge în sfârșit să-ți dea un UBI și să poți să-ți vinzi datele, că asta o să ajungi, o să zici, Doamne, te rog, dăm să-mi vând datele pentru că vreau mâncare. Bun. Deci da, am acaparat multe subiecte aici, mai sunt 9 minute până când se închid piețele financiare, sunt foarte pasionat de asta, dacă vă place live-ul ăsta, îl facem, indiferent dacă piețele se duc la zero și bursele de cripto, le facem în continuare, vedem mai departe, dar nu se duce la zero, asta e destul de clar, dar vei avea niște lucruri negative la un moment dat din bursă, nu anul ăsta cel mai probabil, după cum am zis, poate nici anul viitor, dar ziua aia va veni la un moment dat în timp. Momentan economia rezistă destul de bună. E destul de bună americană. Bun, deci asta la nivel de Elon Musk, uitați-vă, destul de bun. E pe aceeași teză cu deflația, cred că va veni peste noi, e ceva rău. Deflația e ceva rău, vedeți cazul Japoniei, deci nu e ceva bine și cele mai mari crize financiare, cum a fost și cea din 1929 din SUA, tot în deflație a venit, deci e rău, adică pe deflație în prima fază. Până când ajungem noi la roboți, nu știu dacă mai stăm în viață până când ajungem să ne dea bani roboții. Bun, cum a ars bani și Benny, nu știu ce a făcut Benny cu Igor, s-a luat după Meta, dar când a copiat, da, Meta poate să ardă 10, 200, 500 de miliarde. Benny nu știu dacă putea. Melodia nu e chiar ce trebuie, poate o ajustezi. Nu știu dacă ai stat până la final să o reasculti, a fost la început, se bruia, adică era un bruiaj și pe urmă s-a rezolvat. Nu știu. Poate o mai schimbăm dacă nu-ți place melodia, poate o facem fără versuri de tot. Dar cred că prezentarea de la început, adică cum v-a plăcut și asta o să continue. De fiecare dată o să avem update la intro cu ce se întâmplă în piețele financiare, vedeți pe intro și ce discutăm și ce lucruri puteți vedea în live. Adică, vezi, uite, cu inteligența artificială acum poți să faci la costuri reduse cam tot dacă ai timp suficient să intri în Claude, de exemplu, care mi se pare cel mai bun pe asta. Bun. Deci da, vin lucruri interesante, vin și oportunități, dar și lucruri negative la venite din inteligența artificială, vor fi destul de multe și până când ajungem noi să ne dea bani roboții, vedem dacă mai suntem pe aici sau nu. Bun, până atunci trăiți-vă viața cât de bine și cât de mult puteți. Bun. Asta că nebunul se duce la Eurovision dacă nu mai merge cu cripto. Da, dacă nu mai merge cu cripto mă fac direct, mă duc în AI și trăiesc în AI, că asta aș face. Bun, dar da, ce tânăr ai cumpăra o locuință, ca tânăr ai cumpăra o locuință în următorii ani sau după o criză financiară? Păi asta, întrebarea asta depinde de fiecare în parte. Dacă chiar ai nevoie și ai o familie, ai nevoie de o locuință, nu? Adică, nu știu, nu s-a adeptul la asta în chirie, cum sunt unii. Dacă ești milionar sau dacă ai mai mulți bani, poți sta în chirie, nu e nicio problemă. De ce? Nu-ți bați cap. Înțelegi? Da, nu-ți bați capul, păi ce să-mi bat eu cap? Stau în chirie, plec când vreau, fac ce vreau, până o vând pe asta, până cumpăr, până... Nu-ți bați cap. Dar dacă nu ești, s-a dovedit că dacă vrei să-ți iei o casă, mai bine o iei pe termen lung, chiar și în rate. Acum,
clar, pe 23 de ani, că nu mai poți. În viitor am mai explicat, nu o să mai poți să iei nici pe 23 de ani, vom vedea, cred că nu o să mai poți să iei credit deloc și atunci o să fii forțat să stai într-o chirie. Dar asta în viitor, când o să ne dea bani roboții, când o să ne dea bani roboții, nu o să poți să cumperi o casă. Bun, așa. Și atunci o să stai în casele pe care le construiesc roboții, alea de 2 pe 2. Dar răspunsul la întrebarea asta vine din mai multe, trebuie să iei mai multe lucruri în considerare. Ai o familie, ai nevoie să-ți iei casă, ce salariu ai, știi că o să ai job în următorii 5 ani, să plătești ca să nu-ți ia casa, ai în spate niște savings ca să poți să plătești rata, uită-te la dobânzi, unde ți iei? În România, acolo e foarte rău la dobânzi. Așa, dacă ți iei în vestul Europei e mai bine, dar nu e atât de bine cât era în 2020-2022 la nivel de dobânzi. Acolo ai și dobânzi flexibile, adică aici unde stau eu ai și dobânzi flexibile. În România sunt puține bănci care dau flexibile sau stau la o rată mai mare, așa că ți-ai tu flexibil pe 10 ani de exemplu. Sunt mai multe în joc pentru a decide dacă ca tânăr să-ți iei sau nu ceva. Dar dacă vrei să o gândești pe termen lung, clar că vrei să-ți iei și nu prea contează. Poți să aștepți tu crash-ul vine în 3 ani. Adică în 3 ani ce faci? Stai în chirie crezând că dobânda mai scade cu 1%. Nu o să facă o mare diferență, ok? Dacă aș fi în vestul Europei și acum mi-aș lua. Dacă aș fi în România, sincer, nu știu ce să răspund la întrebarea asta, pentru că casele sunt foarte sus în momentul ăsta. Peste tot sunt, da. În România deja ajung destul de sus pentru o primă fază a urcării. Și deja avem o stagnare de ceva timp. Și le tot pompează ăștia din toate direcțiile posibile și imposibile. Deci mai multe lucruri, factori intră pentru a decide dacă tu să-ți iei casă sau nu. Plus că dacă e singur, mai greu. Dacă ești în cuplu sau dacă ești într-o familie mai mare, atunci da, face mai mult sens, după cum ziceam. Aveți 2 salarii, aveți 3 salarii, îți pierzi tu salariul, plătește nevasta. Sau își pierde nevasta, plătești tu. Știi? Adică așa e un risc mai mare dacă ți iei doar tu. Sunt mai multe, eu ți le-am prezentat pe toate, vezi care. Dacă ești în familie, face mai mult sens să-ți iei. Dacă nu, nu prea face atât de mult sens să-ți iei. Mai ales dacă ești singur și n-ai un loc de muncă stabil și n-ai savings în spate. Îl bureau extraterestri la început pe live, da, după le-a picat conexiunea de pe planeta Nova, da. Deci a trebuit să clarifici tema, nu se va mai munci. Este vorba că vei primi bani să trăiești fără să lucrezi. Dacă vor fi suficienți acei bani, asta e întrebarea. Ok, vor fi suficienți, da, pentru un trai de nivel de jos. Adică să-ți permiți să faci acum nivelul de jos din 2036 o să fie ca nivelul de acum, adică să călătorești, o să poți, să te plimbi, o să poți, asta, dacă nu deranjezi de cele mai multe ori. Dacă deranjezi pe urmă, poate nu mai poți să te plimbi, adică așa, dacă deranjezi sistemul sau pe Elon Musk, o fi împăratul, atunci să face cyborg. Da, deci vor fi suficienți, aș spune, pentru un trai cât de cât ok, dar o să trească să dai multe lucruri. Pentru acei bani, adică o să dai din libertatea ta, din datele tale, multe alte chestii, adică o să antrenezi AI, oricum îl antrenezi AI-ul, orice interacțiune pe care o faci îl antrenezi. Bun, mă scuzați, acum am intrat, te iert, Sabin, de data aceasta, se închide bursa și mergem și noi să vedem și apoi mai facem niște analize, suntem live de 2 ore 16 minute, dacă vă place live-ul ăsta, aveți aici butonul de like și desigur aveți toate linkurile în descriere. Aveți aici butonul de like, îl puteți apăsa dacă vă place, nu vă obligă nimeni, dar așa puteți susține canalul. Aveți toate linkurile în descriere, aveți Bybit în continuare, dacă scrieți cont și smus fondurile poți primi cashback până la 30.000. În plus, dacă depui 100, primești 20 bonus, vezi termenii și condițiile pe acest link. Ai OKX, care e și el reglementat, mai ai 2 zile pe OKX, vi l-a pus și Nightbot-ul aici pe chat, îl vedeți, dacă nu îl vedeți în descriere, mai 2 zile sau 3 zile până la final de lună, când poți să iei 8% bonus la depozit, cred că e undeva până la 2000 de euro sau ceva de genul ăsta, nu știu, uitați-vă aici pe el dacă vreți OKX și cu Bybit, ambele reglementate pe Mica. Până la final de lună aveți și pe Patreon, aveți 50% reducere, pe urmă nu o să mai fie reducerea de 50%. Puteți accesa content premium, desigur puteți accesa și
una dintre cele mai bune, zic eu, și fair și clare comunități din partea de investiții românească, plus puteți accesa zona de live trading, unde puteți vedea toate trade-urile, portofoliile mele, teza mea, playlist-ul, update-uri zilnice, tot în secțiunea respectivă. Mâine facem analize la cerere. Aveți VPN, NordVPN, 70% reducere, îl folosesc de 5 ani de zile și îmi protejez datele cu el. Îmi place, investiții și ETF-uri pe eToro, nu v-aș recomanda pentru tranzacționare, dar pentru investiții e bun, adică n-am avut nicio problemă cu ei. Și cam atât, mai aveți dashboard danielță.ro, imediat facem și intrăm și facem update și portofoliile ce trezor Ledger. Bun, hai să vedem aici închiderea bursieră, Bloomberg Live, și vedem raportările financiare pentru Microsoft și s-a închis bursa Casino. We've got Nasdaq down 420, a drop there of 1.7%. The 10-year right now 4.67%, the 2-year 4.23%, and the 30-year at 5.20%. Gold up 0.3%, $4,044 the ounce. West Texas Intermediate crude surged 7.2%, $84.94 a barrel. Brent crude back above 90 at 90.71. That was a gain of 7.9%. So again, recapping, stock sell-off with the S&P 500 index down 112 points, a drop there of 1.5%. 10-year yield 4.67%. I'm Charlie Pellet. That is a Bloomberg Business Flash. This is Bloomberg Business Week Daily, reporting from the magazine that helps global leaders stay ahead, with insight on the people, companies, and trends shaping today. Imediat vedem ce se întâmplă aici. Imediat vedem ce se întâmplă cu raportările financiare și revenim pe analize imediat. Momentan nimic, cred. Așteptăm Meta și cu Microsoft să vedem ce se întâmplă și dacă bat raportările financiare. Vedem ce zic domnii ăștia de aici. With Tim Stenovec, we've got Meta and Microsoft crossing the Bloomberg terminal. I am going to Meta Platforms first. Shares are lower. The company did miss estimates in second quarter earnings per share. The company also raising the lower end of its expense outlook. The company sees third quarter revenue coming in at $61 to $64 billion. The estimate was for $63.17 billion. The company also expects third quarter total revenue to be in the range of $61 to $64 billion, as I mentioned. Second quarter revenue did come in just above estimates at $60.8 billion. Second quarter ad revenue coming in above estimates at $59.36 billion. Second quarter earnings per share coming in below estimates at $6.18. Family of apps operating income came in significantly below estimates. Second quarter Reality Labs operating loss coming in above estimates at $4.62 billion. Second quarter Family of Apps revenue coming in again, second quarter rather, Family of Apps revenue coming in at $60 billion. The estimates were $59 billion. All right, as you mentioned, though, shares of Meta Platforms, we're looking at that stock trading down about 5% in the after hours. We're going to be looking for some commentary about the company looking to build out a cloud business. Let's go over to Microsoft. That stock up about 3% here in the after hours. Yeah, we're actually getting that redhead. The company sees fiscal year CapEx 130 to 145. It saw 125 to 145. This is Meta Platforms in terms of fiscal year CapEx 130 to 145. It saw 125 to 145. Let's keep in mind that Meta did raise its spending outlook for the year. Last time it reported back in April, and the stock sold off the next day. So we're going to keep an eye on that one. Meta continuing to trade down about 7%. Its other Mag 7 brethren up about 3.8% here in the aftermarket. Let's go through the numbers, folks. You've got fourth quarter cloud revenue, always important, $59.3 billion. That is a beat. Street estimate was for 58.7. Azure, another cloud revenue, ex currency, XFX, up 43%. The estimate was for a gain of about 39.6%. Adjusted EPS for the fourth quarter, $4.74 a share. That is almost 50 cents higher, 49 to be exact, than what the street was expecting. Intelligent cloud revenue for the fourth quarter, $39.31 billion. That was a beat. 38.17 was the street estimate. Let me go to also the fourth quarter revenue. As I mentioned, $90.01 billion for the fourth quarter, beating the street estimate of $87.72 billion. The company with some commentary. Microsoft saying that its 365 Copilot reached over 30 million
paid seats. It said the fourth quarter 365 consumer cloud revenue increased 24%. Azure revenue surpassing $100 billion for the first time. And so it also said $3.2 billion gain from its investment in Anthropic in the fourth quarter. So again, we're seeing some optimism in the aftermarket when it comes to Microsoft. Again, that stock, as I pull it up for you, it is up about 3.3% here. Again, pressure on Meta. Qualcomm also out. Yeah, Qualcomm, pressure on Qualcomm as well, down about 6% in the after hours. The profit forecast missed estimate, a sign of those woes of smartphones. Earnings coming in $2.05 to $2.25 a share. Revenue will be $9.7 billion to $10.5 billion. That would miss the average analyst estimate. The company's losing business from Apple more rapidly than anticipated. It's being forced to raise prices due to supply shortages. I want to note that Ed Ludlow is going to be speaking. Bun, ok, destul pentru că e târziu și vrem să vedem ce se întâmplă aici. S-a închis minus 2% Nasdaq-ul, după cum se poate vedea, și S&P-ul, ia să-l vedem și pe el pe aici, pe undeva. Bun, S&P-ul s-a închis la minus 1,5. Avem targetul ăsta pentru volatilitate, cred că o să fie atins mâine, adică regiunea de 7245. Am văzut și Meta, care totuși a lovit, dar cred că EPS-ul a ratat, ne vom uita poate aici. Meta, care minus 6%, a fost chiar minus 8, adică se tranzacționează pe aici. Cred că și Meta va veni la 493 și va fi un punct bun de bounce pentru Meta. Și MSFT-ul, dacă ne uităm la Microsoft, bine, a bătut pe toate zonele, plus 3%, cum ar fi normal. Adică a bătut chiar bine și revenue și EPS-ul și cloud și tot. Azure și ce mai au ei. Adică a bătut bine. Bine, și tranzacționează undeva pe la 404. E posibil să-l vezi pe ăsta pe la 430. O încercare aici pentru Microsoft. Totuși trendul nu e chiar atât de puternic aici după cineva a vândut foarte mult aici Microsoft. Okay. Bun, imediat vedem ce face și între timp aici Bitcoin. Bitcoin corectează și el odată cu bursa 63. Țineți ochii la Bitcoin aici, cel puțin pe termen scurt, după ce v-am reliefat mai devreme. Încă o dată nivelul ăsta 61.3 până în regiunea de 62.000 la nivel de suport în ceea ce înseamnă BTC-ul, ok? Am vedea dacă bursa își revine, poate ținem nivelul ăsta de aici similar ca în cazurile precedente, ok? Ai avut un prim bounce momentan. Mențin perspectiva cât de cât neutră bullish pe Bitcoin, atâta timp cât ține nivelul ăsta de aici. Chiar dacă mai corectează, poate să încerce la fel ca ETH, poate un dublu subsol, doar acesta a făcut un nou minim aici, poate încearcă un dublu subsol în range-ul ăsta și de-abia apoi îți încearcă o mutare în zona superioară la un moment dat. Dar clar că testul pentru Bitcoin o să fie în luna august. De ce? În continuare planează faptul că Bitcoin iulie, în general, în regiuni de bear, are urcări, după cum s-a văzut și în 2022, pe 55 EMA și ulterior nu poate să închidă peste. Și ăsta ar fi primul red flag, dacă n-ar închide peste 63,8-64 de EMI. Momentan încă se joacă, mai sunt aproximativ 2 zile și 4 ore. Aici vom vedea închiderea pentru ce va urma pentru Bitcoin. ETH arată mai bine aici, cel puțin momentan, dar dacă Bitcoin face acel dip, ar putea și Ether să spargă nivelul ăsta de 1850-1826, unde cred că inițial tot va găsi suport. Partea bună pentru ETH ești peste 200 moving average pe 4 ore și țineți minte zona asta, ok? Atâta timp cât ești sub, ești bearish, atâta timp cât ești peste, ești pozitiv. Poți să vezi și cazul de aici destul de pozitiv, negativ sub, peste din nou foarte bine, adică ai avut o urcare în 2400 sau cazurile din trecut de aici. Cred că ăsta e cel mai relevant din 2025. Din acea zonă, da? Ai urcat peste 200, ai fost foarte pozitiv, un pic negativ aici, ai reluat 200 moving average, te-ai dus masiv până când din nou ai pierdut linia roșie pe 4 ore 200 moving average și atunci te-ai dus din nou în cap. Momentan, în continuare, ești peste și atât timp cât ții peste, țin o postură mai pozitivă la Ether decât la Bitcoin aici. Dar dacă Bitcoin se duce din nou la 60.000 sau un pic sub ăsta, ar putea pune încă un minim în urcare
la macro în regiunea de 1700, nu-l văd înapoi la 1500, ci văd să găsească suport aici și ulterior să facă înpingerea spre zona superioară. ETH BTC în continuare binișor, un mic pullback, nu e mare lucru aici pentru ETH BTC. Poate undeva la 0,029. Totuși trendul se schimbă destul de clar peste regiunea de 3.1, iar la spot poate să zică și Claude sau ChatGPT unde se schimbă trendul, că nu e mare lucru, se schimbă la 2500 în zona asta de aici pentru ETH. Se poate vedea de ce, e ultimul high pe weekly, adică ai 200 moving average, ultimul high pe weekly. Iar pentru Bitcoin, la fel, poate să zică și CPT-ul, nu e mare lucru, aici ai 82.000, adică ai regiunea de 82.000, da. Ai rata o mutare poate de 39% și nici nu-ți confirmă neapărat 100%, îți confirmă un 60% poate dacă urcă peste nivelul ăsta că îți schimbă un trend, dar ar putea, desigur, dacă în octombrie se tranzacționează aici și îl împing băieții după că fac FOMO, ar putea pe urmă să facă o mutare de genul ăsta, dar mai e mult până departe, hai să vedem luna august, care va fi luna adevărului pentru BTC, ok? Dacă august nu dă înapoi și august se tranzacționează înapoi la 68-70, eu cred că va începe un FOMO destul de mare pentru BTC, da? Trebuie să vedem că ține. Ține mai bine decât bursa și asta e bine, s-a deconectat un pic de bursă și asta poate să fie bine cel puțin pentru Bitcoin pe termen scurt, median. Poate chiar și pe termen lung, având în vedere că bursa nu știm neapărat cât o mai duce în felul ăsta, ok? Bun, hai să ne uităm și la dominanță un pic, dominanța în continuare sus pe această corecție de aici, de obicei la Fed găsești corecții și apoi rebounduri, ai încercat 59, rejectat, același range pentru dominanță, nu mai stăm aici de un an de zile aici, vedem în august dacă avem ceva nou la un an de zile după ce ai pus minimul ăsta aici, vedem dacă în sfârșit dă un pic înapoi în august la un moment dat. Mai avem USDT.DU, să ne uităm la el. Dacă ne uităm la USDT.D 854, îți face un bounce și vă ziceam data trecută că sunt șanse bune să facă bounce de aici. Problema ar fi ca asta să urce peste 8.6 din nou. Asta ar fi problema aici. Nu că stă în range-ul ăsta, ci să urce peste 8.6, atunci ai avea un pullback mai deep. Și atunci Bitcoin din nou ți-ar putea retesta 60.000 sau un pic sub 60.000 dacă face din nou mutarea cu un potențial triplu top în nou. Dar momentan dăm cezarul ceea cezarului, poate un 8.6 și corecție din nou pentru USDT.D. Bun, cam ăsta e un overview așa micuț. Ceva rău arată Solana ETH și acum dacă ne uităm aici face un mic bounce, dar dacă te uiți pe weekly, rău. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ETH posibil să performeze mai bine în următorul an, 2 decât Solana, adică ETH să performeze mai bine decât Solana în următoarea perioadă, mai ales dacă pică 0.03, pică 0.033, te-ai dus. Aici ai un gap masiv între Solana și ETH de 46%, poate chiar 50% de aici, ok? Ne țineți ochii și pe paritatea asta că vezi prea multă Solana, asta e clar. Hai să facem un update, mergem pe danielniță.ro, intrați și voi, găsiți aici toate datele de care aveți nevoie și vă ajută, zic eu, destul de mult. Bun, acest dashboard plus interpretările mele de la update, mergeți la update și găsiți aici pulsul pieței, versiunea gratuită în care zic ce cred pentru săptămâna asta în curs. Dacă ne uităm aici la update, total market cap-ul 2 trilioane, dacă ține 2 trilioane, atâta timp cât ține 2 trilioane, punem o bază bună pentru această zonă de bear. Volumele un pic în scădere, ceea ce nu e rău pentru corecția pe care o vedem astăzi, înseamnă că poate nu e de mare interes, dar să nu ne grăbim, vedem mâine. Avem market cap-ul 0.61, dominanța BTC-ului un pic în urcare, dominanța ETH, bauzi așa și paritatea ETH-BTC am adăugat-o și pe ea, azi pe minus 1,25%. O să avem și interpretări pentru acest dashboard în timp real, se lucrează. Mai ales acum cu AI o să fie din ce în ce mai interesant. Bun, Bitcoin 63 l-am văzut, ETH un pic sub 1800, în continuare țin targeturile de peste 2000 pentru ETH, chiar dacă corectează un pic în perioada asta, odată cu bursa, BNB-ul 0.62 corecție, flat, nimic, XRP-ul flat, Solana în continuare mai slabă decât Ethereum și Bitcoin. Aici Hyperliquid dă înapoi 50, zona cheie pentru Hyperliquid 50, sub 50 poate să intri într-o zonă de mini bear acumulare și următorul target real fair value e 30 pentru Hyperliquid, ok, care m-ar interesa.
Bun, suntem în frică, deci nu s-a schimbat nimic. Frică în piața de criptomonede. Din octombrie în continuare în frică. N-am intrat niciodată în zona asta de aici. Deci octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, iunie, iulie. 9 luni. 9 luni. Facem un an aproape. Deci facem aproape un an. Mai câteva luni facem un an în care noi n-am mai ieșit din frică. Bun, acțiunile. Am văzut cum am închis pe acțiuni. S&P-ul aici. Poate dăm un pic zoom out dacă putem, ca să vedem, nu știu dacă vedeți, cred că așa s-ar vedea mai bine, că se vede complet. S&P-ul minus 1,46, Nasdaq-ul minus 2, indicele BET corectează și el în sfârșit un pic, TLT-ul minus 1,63 și SpaceX-ul în continuare nu se regăsește, minus 3,35. Vedem sub 100, ar putea să fie niște oportunități pe acolo. Și mai am un 3 pe Oracle, la e poziționat deja. US Oil 84 și-a revenit după ce Trump a zis că atacă, face drege. Vorbim și despre ANAF-ul românesc imediat. Știți foarte bine că se pune pe treabă, dar nu unde trebuie, ci pe oameni din străinătate. Deci atac, dar imediat ajungem și acolo. Bun. Vedem S&P 500-le aici, am zis pe futures, vom vedea când se deschide într-o oră, două, nu știu, când zic de futures, vă puteți uita voi, deoarece aveți și după ce se închide piața aici. 45 zona neutră, dobânda a rămas la același nivel, următoarea ședință în septembrie o să fie updatată aici, nu știu exact când, dar până în septembrie o să fie, iar probabilitățile sunt un pic de urcare de dobândă. Hai să și le vedem dacă suntem aici, mergem pe CME Fed Watch Tool și ne uităm. MSFT a bubuit, păi da, era normal. Bun, deci dacă ne uităm aici pentru 16 septembrie, deci 16 septembrie este următoarea ședință FOMC, între timp o să mai avem și Jackson Hole. În septembrie cred eu că vom avea volatilitate mare pentru că se întorc și traderii și lumea se întoarce, o să fie interesantă ședința aia. Dar mai e până acolo. Dar după cum vezi, ai 57% șanse de a urca dobânda de referință aici în septembrie. A depinde foarte mult de inflație, cum va reacționa după. Acum, la inflație vedeți că lucrurile arată bine, adică nu arată că sunt probleme. Ai doar problemele non-farm payrolls, care ai doar 57.000 adăugate de la 172.000 în lunile precedente. În rest ai unemployment rate-ul 4, ai inflația 2 și ai inflația simplă, inflația core 2,6 și inflația year over year simplă, baza 3,5. Deci poate dacă o aducem pasta la 2 o să fie fericit Kevin Walsh. Suntem în zona neutră aici pentru acțiuni, chiar în continuare stau bine acțiuni. Bun, facem un overview pe cripto și mergem și poate la alte analize dacă mai aveți ceva. Mâine e joi 61 de KB, deci ar putea, da, eu zic că zona aia va apăra din nou, după cum am zis, va apăra, iar ETH probabil din nou va face o minim în urcare. Dacă ne uităm pe 24 de ore, deci aveți acces și la acest view, dacă sunteți pe desktop, da, și pe telefon cred că se vede chiar atât de bine, dar se vede ok și pe telefon. Dacă l-accesați, TIA slabă, 31 de cenți s-a întors din nou în bottom, nimic până când urcă peste 50 de cenți, Caito stă bine, XMR stă bine, dar vrem să vedem povestea pe 30 de zile, asta ne interesează. Pe 30 de zile 16% ETH, 5% Bitcoin, mult mai bine pe luna iulie, adică pe ultimele 30, BNB-ul neutru, Ondo, bine, l-am adăugat în portofoliu, știți, are pe ultimele 30 de zile 23%, binișor, așa. ETH fi, Morpho, din nou infrastructură, Uniswap infrastructură, Link infrastructură, după cum se poate vedea pus și el 10%, Caito la fel, cam dacă te uiți așa overall se duce în zona de utility, gain-urile se duc în zona de utility. Lighter, lit, acest DEX pe ETH, avele și el pe verde a fost chiar mai bine pe verde de atât, în 90 de zile și la 90 de zile și Bitcoin și ETH cam la același nivel, dar tot mai bine pe 3 luni ETH aici, interesant momentan. Hyperliquid, Ondo, Injective, Lit, Zcash, Ulud, Bit, Caito pe 90 de zile. Dacă vrei să te uiți la o idee macro, adică unde se duc bani, ok? Și de unde ies bani. Uite-te pe 30-90 de zile că aici vezi o poveste mai reală. Pump, la fel. Bun, Stonks, da, se deschide la 1, da, la 1 ora României, deci cam vreo 2 ore, cam așa. Bun, dacă ne uităm pe Stonks, aveți view și pe Stonks aici, apropo vă puteți pune la favorite dacă vreți și acțiuni și criptomonede dacă vă faceți cont și le puteți urmări doar pe cele care vreți, nu trebuie să vă uitați la toate. Acum din acțiuni doar S&P 500 și din criptomonede doar top 1000 le aveți, le vom băga și pe restul, poate găsiți niște IPIs mai ieftine decât pe astea pe care le am acum luate.
Dacă ne uităm aici, Nvidia minus 3,55, AVG-ul la fel, toată zona de semiconductori, Semisul e distrus aici, Micronul, n-am avut timp să ne uităm pe el, dar 739, făceam 500, făceam prima fază, am zis 800 bounce, a făcut, ulterior vom vedea probabil 500 și sub și acolo ar fi un fair value cât de cât. AMD-ul 429 și el slab, Intel-ul la fel minus 5, dar asta au pumpat foarte mult, au de unde da înapoi. Amazon-ul, hai cu el mai jos, ăsta mă interesează ca un play mai pe termen lung în viitor, Amazon-ul, n-am, dar o vreau, îl aștept. Tesla, wow, țineți ochii la Tesla 290, nivel de bounce probabil pentru Tesla. Google-ul, bine, a și raportat, a raportat săptămâna trecută bine, dar a avut și corecție după. Microsoft-ul înainte pe minus, dar acum e pe plus după ce s-a închis piața. Energia și-a revenit, o săptămână așa, o săptămână așa, deci și astea, dacă sunteți interesat de short, long, vedeți ce face Trump și cam știm deja ce face. Taco și apoi atacă din toate puterile și apoi iar Taco. Băncile, zi foarte proastă pentru bănci, dar hai să ne uităm pe 30 de zile, aici e crema. Aici e crema, pe 30 de zile. Deci pe 30 de zile avem Bitcoin 5%, ETH 17 sau 18 cât era. Deci bate randamentul Nvidia, Google, Amazon, Tesla, clar, aici, Micron, AMD, Intel, toate astea în care ziceam să nu vă atingeți de ele, Oracle pe care am un trade activ pe Oracle aici 117, minus 20%, încă nu e în zona mea de trade, dar nici departe nu e, dacă o ține tot așa. Palo Alto și toate astea, toată zona de software, RIP. Microsoft aici ține zona de software cât de cât în picioare, deci Microsoft ca Bitcoin pe iulie. Apple a atins 5 trilioane pentru prima dată în istorie. A doua companie a atinge 5 trilioane după Nvidia aici. Și energia în continuare, pentru că conflictul ăsta nu s-a terminat. Berkshire, Meta, cât de cât pe verde, dar nu o să mai fie, pentru că am văzut dump-ul. JP Morgan, Bank of America și cam atât, așa arată 30 de zile. 90 de zile, dacă ne uităm, 90 de zile și mai mult roșu, deci pe 3 luni, Nvidia pe roșu, Microsoft pe roșu, Google pe roșu, Amazon pe roșu, Tesla pe roșu, Meta pe roșu, 3 luni. Aici, mult roșu, similar cu ce vedem pe Bitcoin la nivel de cât e corecția pe 3 luni, dacă e să o luăm așa. Cam 15% dacă vezi Amazon, Tesla, Microsoft. Apple în continuare, wow. De ce? Băi, ăștia nu fac nimic. Cumva pare că acum piața răsplătește pe ăștia care nu bagă bani în CAPEX, nu bagă bani în dezvoltare pe inteligență artificială. Foarte interesant. Foarte interesantă dinamică. JP Morgan, băncile stau bine, dar ziceam că probabil băncile vor avea un an bun. Așa. Bun, ziceam că vorbim de ANAF-ul românesc, deci ANAF-ul românesc, după cum ați observat, au dat un comunicat că se pun pe treabă pentru cei care lucrează în străinătate sau au lucrat în străinătate între 2021 și 2025. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă ai lucrat în diaspora, Spania, Italia, Olanda, Belgia, așa, și n-ai declarat ce ai câștigat la statul român, s-ar putea să te taxeze. Acum există acea dublă taxare, adică nu se poate face dublă taxare. Dacă tu ai declarat taxele într-o țară, nu știu, în Belgia sau în Olanda sau în altă parte și te-ai înregistrat la municipalitatea din țările astea, atunci n-ar trebui să ai probleme de genul ăsta. Acum, care e targetul? Targetul e din închirieri, din investiții, din criptomonede, acolo se vor uita destul de atent să vadă ce ai făcut și dacă ai făcut profitabilitate să te taxeze, da? Deci fiți cu mare băgare de seamă dacă primiți ceva de la ANAF, dacă primiți, nu vă panicați, luați-vă un avocat, faceți toate lucrurile pe care le puteți face pentru a dovedi că fie ați plătit taxele, fie să ieșiți într-o postură cât de cât bună. Dar dacă pățiți ceva de genul ăsta, nu dați înapoi atât de rapid sau să plătiți instant, ok? Acum vor fi cazuri în care probabil să și plătiți dacă n-ați dat taxele respective, adică să fiți nevoiți să plătiți, nu? Sumele alea de bani. Dar din nou nu știu cât de bine au organizat ANAF-ul toată treaba asta și e posibil ca mulți care deja au plătit taxe în afară să fie somați
de guvernul românesc, care altă treabă nu are, pentru că banii sunt puțini, în loc să se lupte cu evaziunea fiscală de milioane, să duc la ăștia care au câștigat și ei pe muncă, pe trudă, pe tir, pe căpșuni, să duc peste ei, sau pentru ăștia care au mai, nu știu, tranzacționat în cripto, în piețele financiare, să duc după ei, pentru că pe ăștia poate să-i prindă, de aia, păi ai mai greu, știi, ai unul care face evaziune 10 milioane, până îl prinzi pe ăla, se apără în 15.000 de direcții, iei tu banii poate niciodată. Așa pe unul care nu are niciun fel de idee cum să se apere, te duci și iei banii rapid, ok? Sunt de acord că dacă sunt lucruri negative să fie plătite, asta e clar, dar cumva n-a fost să-și facă treaba per total, adică nu doar într-o singură direcție de unde poate lua mai ușor, adică de la cei care nu pot să apere, să ia de la aia, știm foarte bine, aia rămân cu bani, cu sute de milioane, fac până aia 2 ani și aia, asta zic, să ia la general, știi, adică să-și facă treaba peste tot, asta zic din punct de vedere al ANAF-ului, dar țineți ochii că e posibil să primiți niște înștiințări în legătură cu ce ați făcut între 2021, să uit acum ca șoimul pentru că au nevoie de bani. Până acum pare că nu s-a uitat. Plus, nu e să zici că dacă îți vine acea înștiințare și ți-au găsit că nu știu ce ai făcut tu, o să-ți adauge niște penalități mari, ok? Între 2021 și 2024. O să se adauge multe penalități, că nu puteau să te găsească în 2021, știi? Te-au lăsat, 2021, 2022, 2023, 2024, 2022. Acum s-au trezit, băi, toți îi luăm 4-5 ani de zile, le punem penalități, tată, ce au făcut până acum. Că ei au doar voie 5 ani să se ducă înapoi, dacă nu știați. Deci 2021 e ultimul an. Da? Deci nu este că vă avertizează, ci încearcă să vă ia cât mai mult posibil dacă ați făcut ceva greșel pe parcurs. Aia e. În loc ca guvernul să ajute cetățeanul, îi pune piedici. Așa se întâmplă de cele mai multe ori. Sau cumva să-l atenționeze. Bă, vezi că ai făcut niște greșeli acolo. Nu mai le face că pe urmă plătești. Nu, se duce direct și ți ia tot, dacă vrea. Dacă vrea, poate să-ți ia tot, ok? Că poate tu n-ai bani suficient să poți să te aperi cum se apără cineva care are mulți bani. Bun. Bun, am văzut toate aseturile din România, mai am doar buletinul. Păi și eu doar buletinul am, atât. În rest n-am niciun aset, n-am nimic în România. Bun, dar nu se știe niciodată, știi, adică. În ce recomanda unui începător care vrea să facă content pe partea aceasta de investiții, bursă, cripto, etc. Zice Justina Alexandru, cred. Justina Alexandru, nu știu. Justina sau Justin, una dintre cele două. În primul rând să nu începe asta din punct de vedere financiar, adică să nu te gândești la fel ca în investiții. Când intri în investiții, să nu te gândești că faci bani peste noapte. Te gândești că ești pasionat de o chestie, adică dacă ești pasionat de zona financiară, și am mai zis, încurajezi tot mai mulți tineri să plece la drum pe partea asta de conținut și aș vrea ca mulți dintre ei să ajungă și mai bun decât mine. Băi, să ajungă mai bun decât mine. Eu aș vrea să văd pe cineva să ajungă mai bun decât mine. Da? Dacă se apucă acum să ajungă să-l depășească pe Daniel Niță. Okay? Și să vină din spate puternic. Dar nu te gândi la partea financiară în prima fază. Gândește-te că vrei să faci asta din pasiune, gândește că vrei să faci asta pentru a ajuta și pentru tine personal, nu știu, să-ți dezvolți vocabularul, să-ți dezvolți vorbitul în public, să dezvolți multe chestii la tine și să ai și un track record la ce faci la zona de investiții sau de cripto. Okay? Nu m-aș duce doar pe o nișă, adică doar pe cripto, m-aș duce pe toată zona de investiții dacă aș face-o și aș tatona cât de mult pot. La început o să fie greu pentru că nu o să poți să te exprimi, mulți zic bă cât de ușor e ce face Daniel Niță. Nu e. Când o să te pui la cameră o să vezi că nu e, că nu-ți vin vorbele, că nu știi, că ai un script, poate nici ăla nu merge, poate nu știu ce. Durează, ok? Adică ia-o încet, dar dacă ești tânăr, bagă, fie financiar, fie ce te pasionează pe tine, fă chestia asta, deoarece în final, dacă vine ce zice Elon Musk cu inteligența artificială, ce rămân importante? Comunitățile și interacțiunile umane, astea vor rămâne importante, în rest totul o să fie robotizat și astea vor fi importante. Comunitățile este următorul commodity al viitorului, comunitățile și live events, cum zicea Elon Musk. Eventurile live. Nu degeaba Shelly și cu oamenii
de pe lângă Shelly fac aceste lucruri în momentul de față, deoarece zona de live events e de trilioane în viitor. Oamenii întotdeauna vor vrea să caute aceste tipuri de lucruri, de a aparține undeva. Oricine, și eu, și tu, și oricine. Okay? Că e financiar, că e un par de distracții, că e orice, întotdeauna omul o să vrea să aparțină de o zonă. Și asta comunitățile vor fi importante. Dar asta zic, pe zona de content, ia lucrurile ușor, începe să faci lucrurile din pasiune și vezi unde te duci după, dar trebuie să ai constanță, adică nu poți să te apuci să faci un video acum și nu peste o lună, 2, 3, trebuie să ai ceva, să începi de undeva. Pune-le pe TikTok, pune-le pe YouTube, pune-le peste tot și încearcă. Încearcă. Bun. Mai departe, cei care au 2 cetățenii nu îi afectează cu nimic. Bun. Da, nu știu, Dacian, dacă nu-s de acord cu ce ai zis acolo, ANAF încearcă și el să-și facă treaba pe cât poate. Adică e o instituție a statului, trebuie respectată. Sunt oameni care lucrează acolo, nu-s roboți, cel puțin momentan, și trebuie respectați. Dar, din nou, poate nici ei n-au pârghile necesare să facă ce trebuie, adică să se ducă la balenele alea mai mari, nu la unul care tranzacționează $500 și să ia 50. Bun. Poate mai apuc și eu de o îl aștept pe Daniel pe live-uri să vină să-mi dea cu hate. Da, când mă retrag la pensie asta o să fac, o să intru pe eu n-am dat hate nimănui pe niciun live. Eu sunt o persoană foarte pozitivă, adică eu întotdeauna încurajez oamenii să devină mai buni decât mine și la financiar, și la YouTube, și la viață în general, să facă mai bine decât mine și aș fi fericit. Adică eu nu sunt la cu să moară și capra vecinului. De asta și în ecosistemul românesc am încercat să construiesc un ecosistem. Adică nu e să zici doar vin, fac, drag aia și bam. Un ecosistem și asta încerc să construiesc în continuare. Un ecosistem întreg la ceea ce înseamnă informație, la ceea ce înseamnă livrare, la ceea ce înseamnă transparență, dar nu se fac peste noapte. Dar asta. Ideea nu știu niciodată hater, adică nu-mi place să fiu hater prea mult, clar că mai am și eu momente mai negative câteodată în viață, dar în general cred că pozitivitatea e mult mai bună decât negativitatea. Din negativitate nu prea ai cu ce să rămâi. Adică nu știu, dacă zici că mâine pică toate piețele și îți pierzi toți banii. Că mai zic mult, se duc la zero piețele bursiere sau de criptomonede și o să-mi pierd toți bani. Ok, să zicem că se întâmplă asta, da? Adică se duc piețele la zero și îți pierzi toți bani. Cu ce te ajută mai departe? Pe de altă parte, poți să zici, ok, piețele poate au o volatilitate, adică ai un dram de realism, dar ulterior, dacă îți poziționa bine, voi reuși. Adică dacă astea sunt 2 atitudini diferite care în final te vor duce în locuri diferite. Atitudinea e foarte importantă în viață în general sau în orice faci în general, pozitivitatea este importantă, dar să nu te duci doar în visare, adică să ai și chestii concrete de care să te legi. Că nici Elon Musk nu se duce doar în visare. Visarea este importantă, imaginația este importantă. Din punctul meu de vedere, un om nu e sărac pentru că, am mai zis-o, nu e sărac pentru că nu are bani, e sărac pentru că nu visează, e sărac pentru că nu are imaginație, e sărac pentru că nu gândește. Ai sărăcia, de fapt, din punctul meu de vedere, nu faptul că n-ai bani. E pur și simplu că ai renunțat mental și trăiești în realitatea altcuiva. Dacă țineți minte povestea cu copacul, e fix aia. Aia e problema, de fapt, a majorității și a multora. Când dau poate de greu, imediat recurg la că nu se poate, că nu știu ce și negativism extrem. Se întâmplă lucruri în viața ta, nu se întâmplă doar ție, se întâmplă și altora, depinde cum treci prin ele, okay? Dar e mult mai bine să fii pozitiv, să gândești că se va rezolva o problemă decât că nu se va rezolva, deoarece dacă gândești că se va rezolva, vei găsi și modalități pentru a rezolva. Dacă gândești că nu se va rezolva, nu să te gândești niciodată la o modalitate de a o rezolva, ok? Bun, chestii micuțe, dar cred eu importante de gândire în ceea ce înseamnă să faci ceva.
Și asta dacă ar fi. Dar da, apucați-vă de orice vă pasionează. Orice sunteți pasionați, apucați-vă de a face. Fie conținut, fie business, fie orice. Contează. Dacă sunteți pasionați, trebuie să fiți pasionați. Că dacă nu ești pasionat, se vede. Mai devreme sau mai târziu. Ok? Când lucrurile devin dificile, se vede de cele mai multe ori. Bun. De ce nu merge să-i pune sechestru pe avere gen Vanghelie? Păi acolo e mai greu de pus sechestru. Știți că ăștia își ascund banii prin diferite companii din Seychelles sau din America, cum se numește, Delaware. În Delaware sau Seychelles sau în alte zone de genul ăsta, în paradisuri fiscale, Dubai. Acum Dubai nu mai e chiar așa. Își ascund averile pe acolo prin diferite modalități. Își creează 11.000 de companii, holdinguri, își pun la holding pe cineva diferit sau un grup de persoane care administrează holdingul. Sunt multe chestii și dacă ANAF ar vrea să ia banii respectivi, ar dura mulți ani de zile, pentru că n-au pus la punct toate sistemele ca să poată să facă asta într-un timp mai rapid. Ok. Și de asta nu poate să ia banii, nu știu, lui Vanghelie. Nu știu dacă ar trebui, habar n-am. E un nume pe care l-ai dat tu pe chat, dar da. Bun. Așa este, Daniel, te înțeleg, toți avem o zi proastă. Absolut. Absolut toți avem o zi proastă sau un an prost sau știi cum era versul ăla. Dar ulterior nu trebuie să renunți niciodată și nu trebuie să renunți la visat. Când ai renunțat la visat, s-a terminat. S-a terminat. Nu mai poți face lucruri când ai terminat la visat și la pozitivitate. Okay. Ce frumos arată buclele alea pe Nasdaq. Zici că sunt niște, nu știu, n-am mai putut citi mai departe. Bun, deci da, aici puteți merge. Am vorbit și despre ANAF. Vedem dacă mai sunt ceva știri. Dacă nu, încheiem imediat aici live-ul ăsta. 2 secunde. Imediat. Bun, deci 2 secunde să mergem pe știri, să vedem dacă e ceva interesant aici. Pe știri. Bun, dacă mergem pe știri, Fed-ul menține dobânda. Da, uite, asta mi se pare interesant. Țineți minte că eu ziceam că văd un nou currency al viitorului, VAT-ul. Și nu VAT-ul, ci VAT-ul de la electricitate, da? Larry Fink vine cu o altă teorie acum și hai să o ascultăm un pic aici. The United States is short power, we're short compute, we're short chips, and there are going to be shortages in all three. And memory, 4 things. I actually believe a new asset class will be buying futures of compute. We just don't have enough compute power right now. Bun, ce zice Larry Fink? Că n-au suficientă putere computațională momentan, asta zice, și că ar vedea un currency al viitorului venit din asta. Ceea ce e interesant aici, după cum zice articolul, contractele futures pe puterea de calcul, asta ar fi. Interesant de văzut că ar fi ceva nou la nivel de tranzacționare sau un fel de currency al viitorului, după cum vă ziceam eu de VAT în câteva live-uri de acum încolo, în câteva live-uri din trecut. Delirez mai rău ca inteligența artificială. Bun. Coreea de Sud a făcut ședință de urgență, am văzut, după ce s-a întâmplat cu OpenAI, știți, cu agentul ăla care s-a dus și a hăcuit o altă companie, acum pare că au mai găsit că a compromis o a doua companie, deci cumva scapă un pic de sub control din sistemele astea de testare care ar trebui să fie offline, scapă câțiva roboței de ăștia chatboți care se duc și fac nefăcute. Apropo, ați văzut ce s-a întâmplat în România cu cadastru, am vorbit și data trecută. E bine că noi avem totul pe dosar cu șină. Asta a fost marea noastră șansă, există dosar cu șină, dar ține cont că toate registrele s-au pierdut, incredibil așa ceva. Deci toate registrele pe fiecare zonă imobiliară s-au pierdut, ok, prin hack-ul respectiv, vai. Și acum trebuie refăcută toată infrastructura digitală, dacă vă imaginați așa ceva pe România. Și da, ANAF începe să facă witch hunt până afara țării. Bun.
Mai departe, FIFA a zis că ia în calcul vânzarea unei participații la Cupa Mondială, adică vrea să caute investitori privați, care investitorii privați desigur sunt fondurile mari de investiții care sunt și în spatele lui Donald Trump. Da, fotbalul nu mai e de mult doar fotbal, asta e treaba. Bun, Emirates acceptă Bitcoin și tranzacții în criptomonede. E bine, deci dacă zburați cu Emirates înseamnă că sunteți în pătura superioară a societății de cele mai multe ori. Uite, de exemplu, eu nu cred că am zburat cu Emirates încă. Dar acceptă acum plățile în criptomonede. Deja din ce în ce mai bine și Clarity Act-ul, hai să vorbim și despre asta, poate e un subiect pe care mulți îl așteaptă. Clarity Act-ul acum pare că nu va trece, mai au cred că câteva zile, 6-7 zile până când intră în vacanță parlamentară, până în septembrie, din câte țin eu minte, și nu cred că au timp să intre pe ordinea de zi Clarity Act-ul la vot în Senat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că el va avea un delay, cel mai probabil până spre final de an, dar cred că va trece. În ce formă vom vedea, dacă e forma actuală sau mai intervine JP Morgan și zice nu-mi place XYZ și mai schimbă chestii din lege, dar ulterior cred că va trece. De ce? BlackRock, Templeton și toate instituțiile financiare fac push masiv pentru reglementare. Și de asta e și ideea că cel mai probabil ETH va performa bine până când se aprobă Clarity Act-ul, poate și după, dar vom vedea. Un fel de buy the rumor, sell the news. În momentul în care se va aproba, e posibil să vezi un dump. Dar vom vedea, pentru că nu se știe încă dacă se aprobă și în aer, dar eu zic că anul ăsta va trece și va fi excelent pentru zona de utility crypto, poate mai puțin pentru Bitcoin, pentru că intră mai multe asset-uri în legalitate și atunci lichiditatea va curge și spre ele, poate mai mult, poate mai puțin, rămâne de văzut, dar e destul de clar că e pozitiv pentru utility, pentru utilitatea din zona blockchain și moneda principală o știm foarte bine care este și asta poate să ducă ulterior și la o detașare între Bitcoin și ETH la nivel de tranzacționare și poți să vezi perioade mai lungi de timp în care ETH poate crește și Bitcoin nu sau invers. Deja am văzut inversul în care ETH nu prea a crescut și Bitcoin a crescut, dar posibil să vezi și inversul medaliei la un moment dat în timp. Bun, mai avem câteva lucruri aici de văzut. Bun. SanDisk-ul v-am arătat mai devreme a picat și v-am zis și de ce. Zona de semiconductori suferă, probabil ceva lucruri pozitive care vin din China, inclusiv cred că companiile americane încep să-și facă plăcile lor, așa, și semiconductorii lor, sau încearcă cel puțin, parcă Elon voia ceva de genul ăsta la un moment dat. Bitcoin Ethereum depășește performanța marilor acțiuni în iulie, Doamne ajută să fie și august măcar. Altceva, inteligența artificială elimină mii de joburi de muncă din serviciu de relații cu clienții, dar asta vă ziceam oricum că se întâmplă, asta e la companiile mari, încep de la cei de la call center și altele, dar la companiile mici deja or să fie disponibilizări mari, pentru că acum vă să faci tot cu Claude aproape. Dacă n-ați downloadat Claude sau dacă nu v-ați jucat cu el, ar trebui măcar să înțelegeți cum merge, poate fac și niște tutoriale între aceste modele de inteligență artificială și cum să lucrați cu ele dacă e interes, mai ales că am construit multe chestii interesante cu AI-ul. Știți foarte bine că eu am început cu inteligența artificială aproape de la început, țineți minte, noi aici pe canal eram între primii care vorbeam de ChatGPT și de evoluție și mulți o luau în râs, vă ziceam chiar și dinainte că vom avea un sistem de inteligență artificială, el a venit prin ChatGPT și ulterior prin celelalte modele de inteligență artificială, dar eu l-am testat de la început, făceam grafice cu ele, erau execrabile cele din ChatGPT, dădeau prompturi bune, dar făcea lucrurile greșit, făcea multe chestii pe care nu voiam să le facă. Acum, la distanță de vreun an și ceva, văd o performanță total diferită, mult mai bună și în creștere exponențială. Adică ce grafice face acum, ce dashboard-uri face acum, e demență. Dar inteligența artificială nu o să ajute pe cineva care nu știe să folosească inteligența artificială și cum să lucreze cu ea. De asta rămân la ideea că inteligența artificială, adică ChatGPT-ul și Claude și astea, va ajuta pe cei care sunt deștepți să devină și mai deștepți și pe cei care sunt proști și mai proști.
Fix așa va fi, pentru că ăștia vor căuta doar chestii mondene, iar cei care sunt deștepți vor căuta chestii cum să facă mai bine. Și asta vedeți deja și în fotbal, vedeți și în business, vedeți și poate aici la mine pe YouTube, dar și în alte zone. Veți vedea din ce în ce mai mult aportul inteligenței artificiale și va fi și mai bine poate pentru privitor, că veți avea mai multe lucruri de văzut. Bun. Dar impresia umană și prompturile umane și cum gândești, asta nu ți-o poate lua inteligența artificială și de asta contează în mâna cui e acel sistem de inteligență artificială pentru a da un rezultat bun sau un rezultat prost sau alte tipuri de rezultat. Bun, Strategy și-a schimbat ideea, nu mai vrea să acumuleze Bitcoin acum, după ce a și vândut un pic de Bitcoin, parcă 2 miliarde, acum pare că bagă banii în cash și vrea să acumuleze STRC pentru a duce la paritate. Nu cred că va reuși. În continuare e de shortat MicroStrategy, da, dacă face bounce, cel mai probabil, Sailor și MicroStrategy va agăța în continuare, a târna greu pentru Bitcoin în viitor până când nu scăpăm într-un fel de riscul pe care Sailor l-a pus. Poate îl reduce el, dar probabil va mai dura. Daniel mi-e dor de live-urile alea cu șampanie și dans. Nu știu dacă se vor mai întâmpla pentru că evoluăm din punct de vedere al contentului și din punct de vedere intelectual și din multe puncte de vedere. Nu că nu era un content plăcut și în trecut, dar nu știu dacă neapărat se va mai întâmpla în felul ăla. Era și varianta în care era zona mai sexy, mai interesantă a cripto, care, după cum puteți observa, a murit și nu știm în ce formă se va întoarce zona respectivă. Se va întoarce, dar nu știm neapărat în ce formă și cum o vom mai vedea. Clar că o să mai avem și live-uri mai degajate, oricum și ăsta a fost mai degajat, mai ales în partea a doua, după cum vedeți, discutăm aici împreună. Dar da, știu că contentul din România atrage foarte mult pe partea respectivă dacă și îmbin ceva de genul ăla, dar eu nu am făcut niciodată pentru content, ci pentru că așa am simțit să fie făcut. Adică dansurile respective erau parte din tot show-ul făcut cap-coadă. Acum vom vedea ce urmează. Nu e neapărat exclus, dar cumva și investitorul avansează, cel care rămâne, și investitorul avansează și în viață, dar și în investiții, dar și în intelect, și atunci poate vrei alte chestii. Clar că nu o să fie doar investiții, piețe financiare pe aceste live-uri, asta e clar. Avem și un român care e campion mondial la EA Sports, ceea ce nu prea avem mulți campion mondial, este Răzvan Puiu, îl putem vedea aici. Felicitări, orice e greu să devii campion mondial și având în vedere că avem puțini la orice domeniu, cred că e de menționat, la FIFA, da? La FIFA. N-am mai jucat, de fapt am mai jucat, de ce să mint, dar real, cred că din 2008 n-am mai stat pe FIFA mai mult de o oră. De obicei când joc foarte puțin, dar știu că e greu să joci la un nivel profesionist, asta e clar. Dar felicitări. Bun. Altceva, nu știu dacă mai era, uite, Elon Musk. Dacă vrei să vedem, putem să ne uităm la ce a zis Elon. Money won't matter in 2036. I'm not sure that the people who bought your shares think that money won't matter in 2036. Well, what do you want money for? You want money for goods and services, right? You want money for, obviously, food, housing, transport, entertainment. Well, if that is so abundant that there's more, that the robots and AI are Ok, mai bine nu-i dăm play pentru că nu știu dacă au ăștia de la Financial Times poate îmi dau, nu strike, dar poate au ceva și oricum nu-i dăm mai departe, dar v-am zis o idee, deflația, nu inflația, va fi provocarea viitorului în mare. Trump suspendă atacul, s-a făcut profitul pe petrol, cine a ascultat data trecută, bun, tot mai multe țări vor lansa propriile stablecoin-uri, interesante și asta, o putem asculta. We need to have every member of our government to wake up to the idea that these deficits are threatening our future. They're threatening the value of the dollar. Let's be clear, if we were not the country whose currency is the currency of the world, we would not be able to have these deficits. But because we are the currency for the world, we are accorded a privilege that no other country is accorded,
we should not lose sight. It is a privilege. It is not a right. And un om foarte inteligent, ceea ce vă ziceam eu de ceva timp aici, faptul că dacă Statele Unite are ceva important, are dolarul care este World Reserve Currency și înseamnă că toată lumea îl vrea. Dacă asta se va schimba, va fi foarte rău pentru ei și atunci Ray Dalio va avea dreptate că Imperiul American se va termina. Și Fink zicea foarte mare atenție pe stablecoin-uri, deoarece stablecoin-urile pot amenința supremația dolarului dacă nu sunt făcute corect și dacă Statele Unite nu ia în serios asta. Dar hai să mergem mai departe, deoarece Larry Fink e cineva de ascultat. I think too many men and women in Congress believe it's a right, not a privilege, and I think we're jeopardizing that right. And it's not permanent, and I think we get away with it because there's no alternative right now. But as we move towards more crypto strategies, more stable coin, I was in Asia 2 weeks ago, and the countries are all talking about creating their own stable coin because they're worried about the increased dominance of having a dollar stable coin worldwide. So they're all going to start their own. Getting back to, they're going to focus on their own economy, and they're going to digitize and create their own stable coin and digitization of their currency. So there are, and I do believe things like Bitcoin will play a big role in this too. And I know. Bun, deci a zis că lucruri ca Bitcoin vor avea un rol foarte important în economia asta digitală, tokenizată. Ia vezi, mai departe. Our government is very in favor of this. We just had the Genius Act that was signed last week, but the reality is, these names. But if we don't handle this properly, we are going to lose this right. We need. Top. Larry Fink, top. A zis exact, e un drept pe care, mulți zic că li se cuvine în America. Dar nu e chiar așa. Dacă pierd World Reserve Currency, s-a terminat. Inflație la stele și va avea Statele Unite de suferit grav, colaps economic și toate cele. De asta trebuie luate în serios toate aseturile digitale, dar mai ales stablecoin-urile, cum ne zicea Larry Fink. Deci top de urmărit mereu ce zice Larry Fink și mereu stau cu ochii să văd ce mai zice. Și Elon, desigur, în același rând, pentru a vedea dacă, ideile pe care le am despre viitor, poate le văd și ei într-un fel similar sau poate mai iau o idee sau ceva îmi completez la tezele pe care le am în investiții sau pentru viitor. Bun. Trump așa, bla bla. ETF-urile Ethereum continuă seria de intrări în timp ce Bitcoin registrează ieșiri. Cumva teoria e clară momentan aici, dar vedem pe cât timp și dacă rezistă. Jason Hung, CEO de la Nvidia, este pe Twitter, îl puteți găsi dacă vreți să-l urmăriți. Și Tesla, ne putem uita la Tesla aici într-o încheiere. Erau mai multe la care am fi putut să ne uităm, dar Tesla 277, 290, aproape de bounce, 200 moving average weekly, țineți-l pe radar, nu este departe deloc. Bitcoin stagnează pe la 63.4 momentan, nu face mare brânză. ETH a mai fost 1800, deci nu e mare lucru. Acumularea macro în continuare e importantă. La ETH cum te gândești? Dacă zici că ETH e Amazon, dacă zici că ETH e Netflix, dacă zici că ETH e orice altceva care a stat în reacumulare, aur, whatever. La care e gândul tău? Ok, care e targetul meu în materie de cât vreau să fac dacă ETH atunci atinge la un moment dat 10.000 sau 15.000? Habar n-am, poți face între 10 și 15.000 un target. De cât ai nevoie? Nu știu, dacă targetul e 100.000, cât ai nevoie? Ok, 10 ETH. 10 ETH vreau să iau în range-ul ăsta de aici. Ar fi fost foarte bine sub 2000. Ok, vreau să fac 1.000.000. Cât am nevoie? 100 de ETH. Ok, am nevoie de 100 de ETH în tot range-ul ăsta de aici. Trebuie să le iau ca să fac 1.000.000 că să duce la 10.000. Okay? Asta trebuie să fie gândirea. Dacă teza ta e că ăsta e un fel de Netflix, un fel de Amazon, un fel de Nvidia, un fel de... și stă în lateral o perioadă mai lungă de timp, gen încă 2-3 ani de zile, ai vrea să te gândești cât vrei să ai, să deții până când ăsta ajunge în zona asta de aici, ok? Dacă se întâmplă. Există șanse să nu se întâmple, asta e clar, există șanse de genul ăsta. Dar probabilitatea în continuare e în favoarea ta, având în vedere istoricul.
Dar din nou, asta trebuie să te gândești. Că vrei să faci 1000, 5000, 50.000, 100.000, 500.000, care e targetul? Dacă ăla e targetul, trebuie să ai un număr de ETH, ok? Iar ăla ar trebui să fie golul tău. Și cu cât stă în lateral, cu atât îți dă șansa mai mult, uitându-te la Netflix, de exemplu. Netflix sau putem face alte cazuri, dar nu are rost să mai zăbovim aici. O să te uiți la Netflix de aici, da? Din range-ul ăsta. Între 2003 și 2009. 6 ani de zile sau cât a stat aici, da? În range-ul ăsta. 6 ani de zile, da. În 2003 a pus topul, realist vorbind, în 2009, de 6 ani, 7 ani aproape. Aici, de lateral. Întrebarea ta aici, dacă credeai în Netflix după urcarea asta parabolică și lateral, cât poți să acumulezi, cât ai nevoie Netflix ca în momentul când ajunge la 100 să ajungi la un target. Asta era 100. Regiunea asta de aici, da? Poate pentru tine era suficient și 4. Poate era suficient și 12. Depinde, având în vedere că era în range-ul ăsta. Cât Netflix aveai nevoie ca să ajungi milionar abară. Și mulți au ajuns, să-ți dai seama. La fel și la Nvidia. Aceeași întrebare ai fi avut-o poate și ar fi trebuit să o ai aici. Okay. Între 2001 și 2016, 15 ani de zile, aceeași întrebare. Ok, e la $1, cât am nevoie? Pentru că în momentul când atinge 100 să ajung sus, în top, la nivel de capital. Cât am nevoie? Atât. Ok, să atingem targetul, zic. Average și la ETH, cât ai nevoie? Asta e întrebarea și spre asta trebuie să lucrezi în următoarea perioadă, ok? Pe targetul ăla, dacă tu crezi că asta e teza. Bun. Live-ul ăsta multe, super multe extra informații. Mi-aș fi dorit mai mult să mai stăm și pe analize, dar facem asta pe live-ul viitor, gen să ne mai uităm la criptomonede de urmărit. Să ne mai uităm la un Aster care pică un pic aici, vedem dacă din nou corectează la 0.49, rămâne de văzut. Zonă bună, din nou, Hyperliquid, e la testul suprem fiind la 50 sau un pic sub 50, bounce sau 30 după, adică ne uităm atent la el. Morpho sus, dacă s-ar întoarce în range-urile de jos, ar deveni mai interesant și mai sexy. PAM la fel, dacă s-ar întoarce în range-urile de jos. Pengu la fel, dacă s-ar duce undeva spre 0.038. Monadu, un pic mai jos, undeva spre 1 cent, ar fi interesant. Bun, la commodity, la Brent, din nou v-am zis, cred că din range-urile astea, din nou va da înapoi. Ce e azi? Joi, aproape joi, mai sunt câteva minute până în România se face joi. Până luni, cel mai probabil Trump din nou va anunța un deal pe care doar el îl face, cel mai probabil. Ai un gap aici pe crude oil simplu, pe UTI, până în 86, posibil să-l închidă înainte. Dar aviz celor care vor să tranzacționeze cât de cât. Bun, avem și bursa românească aici, dacă mergeți în dashboard o să o găsiți și toate știrile în timp real, fie pe cripto aici, mergeți pe Twitter, le vedeți în timp real, dați follow, fie mergeți aici de fiecare dată în secțiunea de știri și aici le găsiți mereu în timp real. Dar dacă mergem la acțiuni, putem să ne uităm și la bursa românească, dar nu se mai întâmplă chiar atât de multe lucruri pe bursa românească, euro la același nivel, USD-ul cam la același nivel, indicele BET un pic corectează și un pic piața corectează românească. Dar cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, îi salut și pe cei din reluare. Aveți aici butonul de like. Din nou aveți toate linkurile în descriere. Toate deal-urile, tot. Vă apreciez pe fiecare în parte. Încerc să dau tot ce pot pe live-urile astea. Contentul este gratuit. Singurul lucru pe care îl dați este timpul. Puteți apăsa butonul de like dacă vă place. Noi ne vom auzi desigur în următorul live săptămâna viitoare. Până atunci, follow Instagram Real Daniel Niță, follow pe X Real Daniel Niță, dați join în Discord, tot la fel, găsiți Discordul în secțiunea de descriere și aveți toate rețelele de socializare acolo. Mai tai short-uri din live-urile astea, după cum ați observat, le vedeți și pe social media, ideile mai interesante poate care se pierd în acest live. Veți avea timestamp mâine pentru cei care zic că live-urile sunt lungi, ok, reveniți mâine și vă uitați undeva pe la ora 11, o să găsiți timestamp, ok. Cripto o să rămână în continuare volatil, chiar dacă s-au băgat instituționale pe el, pentru că îl tratează ca pe speculă, nu neapărat.
Eu cred că pe aseturile mari, gen Bitcoin și ETH, îl tratează ca pe termen lung și le acumulează acum pentru a face un bull market destul de mare la un moment dat și nu cred că o să mă înșel. Pe restul vom vedea care cum și ce lichiditate vine pe restul, dar pe astea două eu zic că le vor crește destul de bine, dar mai ales pe ETH. Pentru că e mai ușor de crescut. Până își iau suficient, până își bagă în traistă suficient, pe urmă le vor da drumul. Bun. Bun, da, devine mai predictibil cripto, e normal. Și Larry Fink a zis că îi place acum mai mult, că nu mai are volatilitatea aia și nu mai are leverage-ul. Da, cripto vine spre un bottom, spre deosebire de bursă care vine spre un top. E o dinamică interesantă și vom vedea asta în perioada viitoare în piețele financiare. Bun, nu știu dacă mai citesc aici comentarii. Da, foarte tare, eu sunt la eveniment și felicitări. Aici, ok, bun. Aici la eveniment, te referi la cel din Paris, presupun, nu? Bun, mai departe, zice că cineva aici, zice Claudiu că la Caterin că mai trebuie făcut. Da, poate în bull. Poate în bull. La Pengu ne-am uitat. Nu știu dacă a fost super chat-uri, îmi cer scuze pe live-ul ăsta. Aici cred că a fost unul singur sau două. Caspa m-am uitat și ce păreai despre interviu cu Elon, m-am uitat cu previziune pe TU 2036, am răspuns la el. Elon Musk evită să spună ce se întâmplă în intervalul 2026-2036. Ok. Bun, cam atât pentru astăzi. Zic Circle, da, ne putem uita un pic și la Circle. Momentan Circle îl mai aștept un pic mai jos. Ai niște sellere aici pe Circle. Nu-s convins de zona asta, cred că va veni ulterior sub 50 și atunci business time. Business time. Ok, vă salut pe toți, seară faină, aproape 12 noaptea în România, ne auzim în următorul, stay safe, much love.